My God. La aproape un an. La aproape un an. În 2 zile se fac un an de fapt de când am făcut primul meu stream ever. I'm back on Twitch pentru că, da, am simțit nevoia să mă întorc aici, nu știu, mi se pare că e mai cozy. Mi se pare că statisticile sunt puse altfel, chiar dacă pe YouTube teoretic ai toate posibilitățile din lume să crești și să fii mult mai bine plătit și mai monetizat decât pe Twitch. Am zis pe YouTube, da, da. Pe YouTube you can do that, pe Twitch nu, adică pe Twitch e mult mai așa restrictive in this sense. Let me do this real quick cu muzica, nu știu cât de mult se aude, dar mă rog. Hello and welcome. Și salut YouTube, pentru că s-ar putea să pun asta pe YouTube afterwards. Am mai făcut un stream de genul ăsta înainte și am vrut să îl am aici. Alo? Da, bun. Și am vrut să îl am efectiv pe YouTube și pe Twitch. Acum pe Twitch, bineînțeles, streamurile sunt valabile doar 20, nu, doamne, doar 60 de zile. If you put the VODs in, they will stay there for 60 days, în 2 luni, and then they will get removed. Pe YouTube they will stay forever as a fact. Then again, nu am făcut stream cum mi-am plănuit. Primele 3 luni au fost mult mai intense decât restul anului. Bineînțeles, I had a lot on my plate și sunt foarte recunoscător pentru că sunt aici în momentul de față și că pot să fac astfel de content. Believe it or not, lucrurile în viața mea cel puțin s-au schimbat din începând să zic așa, nu știu, cu luna, chiar cu luna aprilie. Deci de când am început să fac stream, parcă am început să fiu mai confident in myself și să am încredere în ce cred și în ce spun și în ce lucruri, nu știu, da, de fapt, da, în ce lucruri cred și în ce valori aleg să, nu știu, selectez, cred, ce valori am, whatever that is, in this sense. E o nebuloasă totală în creierul meu acum, după tot ce s-a întâmplat în ultimele 6 luni. Nu, de fapt, actually nu 6 luni, ultimele 8 luni, dar a fost ceva benefic care cred că m-a pus pe o linie ascendentă. Am prins trenul care trebuie, aș zice eu, și care mă duce pe calea care trebuie și calea pe care eu cel puțin acum simt că o vreau și că trebuie să, pe care trebuie să fiu. Și acum, ca să revin un pic la topicul streamului de azi, este un multi-topic stream, nu este chiar doar despre Palestina, acum bineînțeles asta o să fie the main topic, dar are și substraturi, are niște substraturi pe care le-am aici pe this little Kindle pe care îl am și pe care mi-am scris niște chestii. Multă inspirație vine pe care am luat-o în legătură cu niște texte, o am de la băiatul ăsta pe care o să vi-l arăt imediat. Overzealots, e un super băiat, mi-am făcut niște playlist-uri aici, am ascultat efectiv cred că vreo 7-8 videoclipuri de ale lui în ultimele 2 săptămâni, cred, asta pentru că m-am uitat și la altele, of course, dar mainly, de ce? What the man? Are you mad? S-au trimis notificarea în chat acum. După how much time? Dacă mai dau un pumn în microfonul ăsta. How much time? Stream-ul e de 7 minute și l-a dat acum câteva secunde în chat. Text, în fine. Da, Overzealots e un tip, cred, care nu știu dacă trăiește în SUA în momentul de față sau în Chile, dar e efectiv, I think he's from the UK sau America, una din două, și s-a mutat în Chile for his girlfriend, din ce am înțeles de la povestea lui așa, back in the day și când s-au întâlnit ei și așa mai departe.
very wholesome, very de stânga și nu extrema stângă, so don't worry about that. Dacă e cineva de dreapta aici, don't worry, he's not gonna communize you. E foarte de bun simț ce spune el și ce povestește el aici. De la el am luat foarte multe idei pe care urmează să le spun din videoclipurile lui și pe care le-a citat și el din alți gânditori și din alte mișcări care au loc la nivel global și care se întâmplă la nivel global fără ca noi să știm și fără ca media în general să le portretizeze pentru că nu sunt hot topics, dar care se întâmplă și cumva să ne arate că acest curent capitalist în care trăim și în care suntem acum nu este cel mai perfect lucru și nu este pe departe sau de departe cea mai agresivă formă. Acum nu știu, poate să fie și mai agresivă de atâta, dar la momentul actual e cam cea mai agresivă formă a unui sistem economic pe care am avut-o și se simte asta, se simte, oamenii o simt, noi o simțim, zic eu, peste tot și sistemul ăsta încearcă și el să ne spună și nu doar el. E un sistem care îi beneficiază sau care îi avantajează pe cei mai bogați și cei care deja au o bază solidă de income pe care se pot baza indiferent ce se întâmplă în lume. Lucru care nu e valabil pentru mulți, the majority of people on the planet. Și asta e cumva unul din videoclipurile care m-a dus la ideea de a face videoclipul ăsta. Și mă rog, streamul ăsta în general. E un videoclip cu Asmongold care practic menționează și spune despre palestinieni că sunt inferiori și că sunt teroriști și că au în Constituție, wherever that came from, I have no idea, să facă genocid și să facă tot felul de chestii. Eu acuzat de multiple things și au zis că they are not like us, they are inferior to us as a species overall și o retorică din asta foarte periculoasă pe care oamenii nu realizează că o folosește efectiv doar ca să diminish sau să dehumanize, cum să dezumanizeze un popor întreg și o rasă întreagă și o cultură și o religie și ce vreți voi întreagă, doar pentru că se cred ei mai, sau ne credem noi mai buni decât ei, ceea ce nu e cazul. Fundalul, lo-fi hip-hop, just so you know. Da, și cum, ca să încep chestia asta, vreau să încep cu ceva ce ar fi trebuit să încep atunci când am făcut în iunie stream-ul ăsta pe problematica palestiniană. Este pe site-ul ONU, o pagină dedicată Historical Timeline on the Question of Palestine și acum toată lumea poate să se uite aici și să vadă că este publică această informație și că nu-mi dau seama who quotes who. Gen atunci când se duc oamenii ăștia și vorbesc pe la nu știu ce TV show sau alte bazaconii din astea alt-right sau nu știu, capitaliste de dreapta, cum vreți să le numiți, care efectiv tot ce fac este să pupe în fund sistemul ăsta capitalist, pentru că au fost îndoctrinați cu ideea asta că socialism is bad and evil and whatever. Noi avem aici un historical timeline pe problematica asta care spune clar și răspicat cum au stat lucrurile. Și o să începem așa, un pic, până la un anumit punct, când vreau să vă arăt ceva. Deci, 1885. Termenul de sionism, nu? If you translate it to Romanian. Sionism, da? Bun. Traducem toată propoziția ca să fie clar pentru everybody. Termenul sionism a fost inventat pentru prima dată de scriitorul vienez Nathan Birnbaum. Da? Theodor Herzl, fondatorul mișcării sioniste, face apel la restoration of the Jewish state. Adică, translated to you, restabilirea statului evreiesc. That's what he wants. Primul congres sionist are loc la Basel, în Elveția,
Aici mi-am dat un facepalm și am zis wow, very, very neutral. În 1987. Și prima organizație sionistă este fondată. Trec niște ani, 1985-1908. Zionist leader. This guy. Weizmann sau Wiesman. Haim Wiesman. Sau Weissman. I have no idea. How do you pronounce this guy's name? Nici nu mă interesează. Născut la Belarus. Da, născut, nu la Belarus, născut la, v-am zis că în Belarus la Motal. Mort în Israel. El a înființat instituția de știință Weizmann sau Wiesmann. Prestigios complex universitar și un institut de științe multidisciplinar în natură în Rehovot. One of the world's leading multidisciplinary research institutes in a natural and exact science. Okay, we're not gonna judge that aspect of it. What I am gonna judge is his ideas and views upon the world. Okay, el a fost was a Russian-born, subliniez, Russian-born Israeli statesman, Zionist leader. A vizitat Palestina în 1907. This was almost 120 de ani în urmă. Deci prima dată când un zionist a călcat, când un lider zionist a călcat în Palestina conform ONU. First Palestinian anti-Zionist weekly newspaper is published by Arab Christian Najib Nassar. Christian. Arab Christian. Okay? Arab Christian. Arabii creștini, îți dau zoom pentru toată lumea. Arabii creștini sunt arabii de religie creștină. Da? Creștinismul, una dintre cele 3 religii monoteiste contemporane, alături de iudaism și islam. Deci nu islamii, creștinii. Da? Cel mai adesea locuitori ai lumii arabe. Cu toate că există și o numeroasă diasporă. Ei sunt urmașii anticelor triburi arabe creștine și celor creștinate. Mulți dintre creștinii arabi actuali sunt descendenții triburilor arabe creștine pre-islamice. Da, deci practic before Islam, according to these sources. Și vechile triburi din Yemen au adoptat creștinismul monofizit, which is, hai să vedem ce, dezbrăcată de Eutihie, călugărul din Constantinopol, care a afirmat că Iisus Hristos nu are decât o singură fire, cea divină, pentru că trupul omenesc l-a luat în mod aparent. Ok. Au creat una dintre cele mai puternice confederații arabe ale Bizanțului creștin, fiind un tampon împotriva triburilor păgâne din Arabia. Ultimul rege, vasal, creștinii arabi au jucat un rol important în Al-Hadda, renașterea arabă, și pentru arabii creștini formau clasele superioare și burgheze, educate. Ei au avut un impact semnificativ în politică, afaceri și cultură. Cele mai importante figuri ale mișcării Al-Nahda au fost arabii creștini. Astăzi, creștinii arabi joacă un rol important în lumea arabă, fiind relativ bogați, bine educați și cu un punct de vedere moderat în domeniul politic. În urma emigrației importante, comunitățile creștine arabe au aportat în America, mai ales în Brazilia, 5% din populație. Se ved vreo 2500-3000 de arabi creștini în Gaza, de exemplu, în Israel 121.000 și în Cisjordania 73.000. Uite, înainte de acordurile de pace din 1993, atunci când Betlehem au fost transmis sub autoritatea autorității palestiniene, creștinii arabi erau majoritari. Atunci
aceștia constituie mai puțin de treime din locuitorii orașului. Înainte de intifada. Marea majoritatea celor care pleacă fiind creștini arabi. Da. Avem aici și cifre ca idei. Asta necesită citare. În Egipt sunt aproximativ între 8 și 11 milioane deci global, actually, let's not look at these things. Global avem aproape 30 de milioane de arabi creștini. So let's not play around with this word. Acum că știm că primul ziar antizionist a fost publicat de un arab creștin, da, și nu de un musulman, as probably 99% of the people would think. Let's move on. Și asta înseamnă că până în 908 something might have happened. Avem un video aici la care nu stau play. O să continui să citim. Am dat play la videoclipul ăsta la stream-ul din iunie, al doilea. Despre topicul ăsta cam în jurul minutului 50 or something, e pe YouTube la mine. 1915, British Cabinet Member of... Deci, ne apropiem de perioada acordului Sykes-Picot, care a fost în 1916. That is very important to know, pentru că Sykes-Picot a fost o înțelegere secretă între guvernele Angliei și Franței, cu aprobarea Imperiului Rus, prim-ministrul său de așa, care venea să definească sferele de influență și controlul privind teritoriile care urmau să fie extirpate din trupul omului bolnav. Sintagma care reprezintă Imperiul Otoman din primul război mondial. Deci, practic, they defeated the Ottoman Empire în primul război mondial. Și după au trebuit să își împartă terenul ăsta. N-au ținut cont de religii și de toate cele, pur și simplu au tras niște linii în funcție de unde e the oil sau unde se află resursele naturale și tot ce se întâmplă acolo. And that was it. They did not care. Și avem ocupație rusă, zona asta de aici. Ocupație britanică. Zona asta spre Arabia Saudită and everything like that. Zona franceză. Da, și protectorat francez, undeva aici. Protectorat britanic, undeva pe aici, cu rozaliul ăsta. Și zona internaționale la Israel, Cisjordania și Gaza. Și zona de vest care se apropie din estul Mării Mediterane. Deci Marea Britanie urma să preia controlul asupra teritoriilor pe care se regăsesc astăzi Iordania și Irak, sudul Irakului, pardon, și o mică zonă din Palestina în jurul portului și golfului Haifa, pentru a-și asigura accesul la Marea Mediterană. Franța prelua controlul asupra teritoriilor din sud-estul Turciei, nordul Irakului, Siria și Liban. Rusia a fi luat Constantinopolul, sămătorile turcești și partea otomană a Armeniei. Acolo popor aspira la independență și la uniunea tuturor regiunilor în care locuia, sprijin formal mai ales din partea de francezi. Cu excepția Turciei, care și-a păstrat Anatolia, Antalya, Rumelia, Cipru. Săpturile Bosului din... Rumelia, sudul așa, săpturile Bosul și Dardaneli, jumătate din insula Cipru. Asta acum să înțelegeți de ce există partea de nord, Cipru de nord, care e practic, da, Kurdistanul cu curzii, și s-a definivat partajarea fostului Imperiu Otoman în mai multe formațiuni statale. Transjordania a fost separată de restul Palestinei. Așa, și de dinastiei Hașemite. Irakul, aproximativ Mesopotamia istorică. Siria, regiunea Sham,
Ce înseamnă calificatul omeiazilor din odinioară și Libanul, Palestina, pe baza relațiilor Balfour. O să mergem acolo. Liga Națiunilor. Colonialism occidental. Da, deci ați înțeles cumva, Sykes-Picot urma să se întâmple în 1916. Aici. British cabinet member Herbert Samuel calls for the British annexation of Palestine. In memorandum, the future of Palestine, pe care o să ne uităm acum. Bro, se poate să gen... Există și varianta gen... gen scrisă, vă rog, I would like to like... Nu există, va trebui să încerc să descifrez ce doamne iartă-mă scrie aici. Secret! Deci asta este o desecretizare printed for the use of cabinet January 1915. This document is the proprietary of His Brittany Majesty's government. The course of events open a prospect of change, at the end of the war. In the status of Palestine. Already there is a stirring among the 12 million Jews. Already there is a stirring among the 12 million Jews scattered throughout the countries of the world. Scattered. 12 milioane de evrei scattered across the countries of the world. Și că este un stirring. Na, ceva, îi deranjează ceva. Jews attracted, nu? Are altered, array, whatever, throughout the country. Oh, scuze, era tot aceeași proporție. Da. Scattered. Asta cred că era. A fueling is spreading or what? Nu dau seama. Is spreading with great rapidity that now at last some advance may be made in some way towards the fulfillment of the hope and desire bold with unthinkable tenacity for 1800 years. What? The moderation of the Jews to the land of which they are attached by ties almost as ancient as history itself. As ancient as history itself. Deci, să ne înțelegem. Declarația asta o făcut-o Magai Herbert Samuel, născut la Liverpool, străbunic Israel, what? Am auzit de Louis Samuel. Oare e acel Louis Samuel? Nu. Părinți Israel. Dude, that's crazy. Okay. Herbert Samuel was a British liberal politician who was party leader between... Okay. Și-a trăit aproape 100 de ani omul ăsta, 93 de ani. Înalt comisar al Marii Britanii pentru Palestina, deci era responsabil pentru chestiunea asta cu Palestina. Scuze, va trebui să iau. Așa. Deci băiatul meu au zis ca Marea Britanie să anexeze
Palestina prin memorandumul ăla. European powers conclude secret Sykes-Picot agreement dividing future spheres of influence in Ottoman Empire territories. Și am vorbit mai înainte despre acordul Sykes-Picot. Declarația de la Balfour promite o how do you even cămin ok. Da, un cămin național pentru poporul evreu în Palestina, ceva, un national home, o casă pentru oameni, pentru the Jewish people in Palestine. Note to self. Promit o casă for the Jewish people in Palestine. Deci nu pentru cei care sunt acolo deja, cum ar veni. Deci le promit casa lor să fie acolo. Nu le zic ălora care sunt deja acolo, uite, vă promitem o casă. Nu. Le zic ălora care sunt despărțiți pe glob, de care vorbeau aia de 12 milioane, că you can come you can come in Palestine. Poți să vii efectiv în Palestina. And you will have a home there. Emir Faisal prezintă un memorandum în fața, mă rog, la conferința de pace de la Paris, subliniind cazul pentru independența țărilor arabe. Acest Emir Faisal the First al Irakului, a fost rege al Irakului și al Siriei, care pe atunci includea și Libanul. A fost cel de-al treilea fiu al emirului Mecca, Hussein, și frate mai mic al lui Abdul. Participase intens la revolta arabă din primul război mondial, a fost răsplătit. Bro died in Switzerland, but was born as in the Ottoman Empire, Mecca. Ok. 23 august 21, Faisal devine rege peste o altă țară, și anume Irak. Doar că Irak nu era tocmai independent. Britanicii au impus un protectorat. Protectoratul se va încheia în 32, adică 11 ani mai târziu, datorită unui tratat semnat de Faisal cu englezii în 30. Regele Faisal moare în 33 și susținerea fiul său Ghazi. Ok, a little bit of history behind Faisal. E bine să avem context, pentru că dacă nu avem context, atunci poate nu înțelegem bine de ce unele persoane erau acolo în momentul ăla, sau de ce s-au întâmplat anumite lucruri în momentul ăla. Paris Peace Conference was a set of formal and informal diplomatic meetings after the end of World War I, in which the victorious allies set the peace terms for the defeated Central Powers. Da, deci, practic, atunci în Germania, Austro-Ungaria și Imperiul Otoman au pierdut primul război mondial. Asta a fost conferința de pace de la Paris, care a stabilit regulile de după. So that's where Emir Faisal a prezentat acest memorandum care să menționeze cazul independenței țărilor arabe. Asta după declarația de la Balfour și după acest Sykes-Picot Agreement și după ce Herbert Samuel a zis că British Annexation of Palestine, omul văzuse că ăștia se cam implică în zona aia și au zis, let me make sure they don't overdo it. – 1922. Da. Liga Națiunilor oferă mandate over former Ottoman territory Palestine to the UK. Și Liga Națiunilor dă un e acel British mandate. Practic, hai să vedem. Biltmore, declarația, nu, ăsta. Mandate for Palestine, League of Nations. The Council of the League of Nations, whereas the principal allied powers have agreed for the purpose of giving effect to the provisions of Article 22 of the Convention of the League of Nations. Liga Națiunilor era un fel de the previous ONU. Nu era ONU. It was
some sort of ONU trial before ONU even existed. To entrust to a mandatory selected by the said powers the administration of the territory of the Palestine, which formerly belonged to the Turkish Empire. Which formerly belonged to the Turkish Empire. Da? Deci până și ăștia care au câștigat primul război mondial. Mă rog, League of Nations, după ce ăștia au câștigat primul război mondial, dar la insistențele lor zic că Palestina a aparținut Imperiului Turc. To the Ottoman Empire. Da? Within such boundaries as may be fixed by them, and with the principle that I also agree that the military should be responsible for putting into effect the declaration of original made. O să mă opresc în momentul în care devine ceva relevant. By the government of Israel and powers in favor of the establishment of Palestine. In favor of the establishment in Palestine of a national home for Jewish people. This is what happened. They took the land. World War I. After World War I. After Sykes-Picot. After everything. They took this. Au luat partea asta și au zis: we need a mandate. Avem nevoie de la League of Nations să ne dea un mandate for the UK. După ce cum îl cheamă pe nenea asta? Acest Balfour. I have much pleasure in convincing you on behalf of His Majesty's government the following declaration of sympathy with Jewish Zionist aspirations, which has been submitted to and approved by the cabinet. Hai să ne mai uităm, hai să nu picăm la Zionist, la sionist, în cazul în care zionismul nu vă e cunoscut. Este o mișcare etnoculturală naționalistă. Avem și varianta română. Nucleul așezării David în Ierusalim este mișcarea de emancipare națională a evreilor cu scopul readunărilor din împrăștiere și revenirii în țara strămoșească, țara Israel. Eretz Israel, adică. Pentru restabilirea unei vieți evreiești independente și în continuare recrearea și consolidarea unui stat evreiesc. Folosit pentru prima oară de Nathan Birnbaum, pentru mișcarea presionistă, Hovevei Zion. Termenul sionist a fost adoptat de Theodor Herzl la primul congres sionist. Provine din Zion. Zion, acesta este unul dintre numele sub care menționat în Biblie, orașul Ierusalim, după Muntele Sion. Nu, mi se pare că nu se zice. Se dă un context, dar nu... Congresul sionist de la Focșani. What the f... Ok, nu, eu vreau să văd în engleză. Deci, Zionism is an ethno-cultural nationalist movement that emerged in Europe in the late 19th century and aimed for the establishment of a home for Jewish people throughout the colonization of Palestine, an area roughly corresponding to the land of Israel, in Judaism, and of central importance in Jewish history. Wanted to create a Jewish state in Palestine with as much land, as many Jews, and as few Palestinian Arabs as possible. Following the establishment of the State of Israel in 1948, Zionism became Israel's national state or state ideology. Translate. Sionismul este o mișcare naționalistă, etnoculturală, care a apărut în Europa la sfârșitul secolului al XIX-lea și a avut ca scop stabilirea unui cămin pentru poporul evreu prin colonizarea Palestinei. O zonă care corespunde aproximativ țării lui Israel, asta în iudaism, și de importanță centrală în istoria evrească. Sioniștii doreau să creeze un stat evreiesc în Palestina cu cât mai mult pământ, cât mai mulți evrei și cât mai puțini arabi, arab-palestinieni, bineînțeles, posibil. Cina zice că în urma înființării statului
Israel în 48, zionismul a devenit ideologia națională sau de stat a Israelului. Zionism initially emerged in Central and Eastern Europe as a secular nationalist movement in the late 19th century, adică aproape de 1900, in reaction to newer waves of anti-Semitism and in response to the Jewish Enlightenment. During this period, as Jewish assimilation in Europe was progressing, some Jewish intellectuals framed assimilation as a humiliating negation of Jewish cultural distinctiveness. Proto-Zionist groups established the Lovers for Zion were officially constituted as a group at a conference. And in 1897, the first Zionist Congress was organized. Și aici s-a înființat și World Zionist Congress and World Zionist Organization. In the late 19th and early 20th centuries, a large number of Jews immigrated from the Ottoman and later immigrated first Ottoman and later, okay. The support of a great power was seen as fundamental to success of Zionism. Practic ei s-au folosit de UK ca să primească acest British mandate. Zionism, Neo-Zionism, adică zionismul de acum, este a far-right, ultra-nationalistic and religious ideology that appeared in Israel following the Six-Day War in 1967 and the capture of the West Bank and the Gaza Strip. Post-Zionism is the opinion of some Israelis, diaspora Jews, and others, particularly in the academia, that Zionism fulfilled its ideological mission with the formation of the modern state of Israel, 48, and that Zionist ideology should therefore be considered at an end. Maximalism was a short-lived right-wing militant political and Jewish militant energy, which was part of the Brit Birionim faction of the Zionist movement in Parliament. Okay. The General Zionists were a centrist Zionist movement and a political party in Israel. The General Zionists were supported by the leadership of Weizmann, and their views were largely colored by Central European culture. The party was considered to have both conservative and liberal wings that focused on the environment of Israel, fusing part of the existence of Israel as a Jewish state. Labor, social Zionist. What the? Kahanism is a religious Zionist ideology based on the views of that guy. I assume it's a guy, founder of the Jewish Defense League, Kach Party. Religious Zionism, fundamental component of Orthodox Judaism. Ah, a revisionist is a form of Zionism characterized by territorial maximalism, robotics expansionism, and both on the side of Jordan River. Deci sunt mai multe, de fapt, mai multe terminologie, vine de la Zion, da. Claimed to a Jewish demographic majority and a Jewish state in Palestine. Fundamental to Zionism is the belief that Jews constitute a nation and have a moral and historic right and need for self-determination in Palestine. Deci nu oriunde, ci specific în Palestina. This belief, which is, okay, this is your religion, that's what you believe? Okay, we will try. I wonder why didn't you try on your own? And why nobody helped Palestine in the first place as well, but still. This belief developed out of the experiences of European Jewry, which the early Zionists believed demonstrated the danger inherent to their status as a minority. In contrast to the Zionist notion of nationhood, the Judaic sense of being a nation
was rooted in the religious belief of unique chooseness, and divine providence, rather than in ethnicity. Daily prayers emphasize the distinctness of nations from other nations, a connection to Eretz Israel, and the anticipation of restoration were based on messianic beliefs and religious practices, not material nationalistic conceptions. Zionist claim to Palestine was based on the notion that Jews had a historical right to the land which outweighed the rights of the Arabs. Da? Cine mai face asta în perioada de azi? Păi, cred că rușii din regiunea Donetsk au fost agresați și trebuie să îi protejăm. Așa că I require a special military intervention of the Russian state to protect the people of Russia over there. Amuzant, amuzant, amuzant. Nu amuzant deloc, evident, dar e ironic și crazy at the same time. Israeli historian. Stai, de unde vine asta, două? What are the roots of the Jewish-Arab conflict? Este o carte din... Tare. Shapira, according to the Standard Zionist, and then the Israeli narrative, for a number of reasons, the land of Palestine rightfully belongs to the Jews and no others, including today's Palestinians. Khalidi, 2006. The Zionist claim to Palestine, which since even before the establishment of the State of Israel has depended in some measure of arguing that there was no legitimacy to the competing Arab claim. Tu să fii acolo de sute de ani și să vină unii să-ți zică că n-ai dreptul să stai acolo pentru că ei au mai mult drept decât tine. Gen. Mi se pare... De ce nu se uită nimeni la chestiile astea? Like, cum adică? Înțeleg că atunci, acum 100 de ani, nu aveam anumite noțiuni și chestii, dar cum adică să intri într-un stat și să-i zici că au ei, că n-au ei dreptul să stea acolo pentru că avem noi mai mult drept, că așa scrie la noi în religia noastră, gen. Cum? To me, this is insane. Oh, this is a long one. Like all Zionists, Gordon did not recognize the principle of majority rule and he refused to acknowledge the right of the majority to take from us what we have. Because like I'm a stern hell, by the way. Through our work and creativity. Bro invoked creativity. Moreover, he had confidence in the spiritual vitality of the Yishuv, its energy and motivation, and believed it was supported by the entire Jewish people. In 1921, he spoke in much stronger terms than he had between 1909 and 1918. For Eretz Israel, we have a charter that has been valid until now and that will always be valid, and that is the Bible.
And not only the Bible. Not only the Bible. And now came the decisive argument. And what did the Arabs produce in all these years they lived in the country? Hey, yo! And what did the Arabs produce in such creations, or even the creation of the Bible alone, give us a perpetual right over the land which we were so creative, especially since the people that came after us did not create such works in the country, or did not create anything at all. Alo, domnilor de dreapta, care susțineți cu respect aceste claimuri, după ce citesc toate nebuniile astea, so after I'm reading all this shit, ce se întâmplă aici, la voi? Măi, cum să te duci peste un popor și să zici, da, voi ce ați făcut aici? Ce e? Voi n-ați făcut nimic în terenul ăsta, ia, hai că irosiți, gata, respirați aer deja. What the fuck? What the fuck is this? Băi, măgar nesimți, bă, dar nu vă e rușine să vă folosiți de religie, de Biblie și de mai știu eu ce, ca să veniți la un popor care stă acolo de nu știu câte sute de ani dinaintea voastră și să ziceți efectiv, n-ați făcut nimic acolo, noi venim acum că suntem creativi. Noi suntem creativi, da, creative, cum zice aici, noi suntem creativi. Și ăștia n-au creat nimic, man. They did not create such works in the country. Nu, haideți să-l traducem în română. Să-l traducem în română, să fie aici și în română. Să fie fluent, Google Translate, scuze. Creierul meu este foarte nervos acum și mi-e greu să fac traduceri motamo aici. Și ce au produs arabii în toți anii în care au trăit în țară? Nu, mai zoom o țără, te rog. Pot? Nu full page, mă nebunule. Așa. Unde ești, mă? Da? Deci, și ce au produs arabii în toți anii ăștia în care au trăit în țară? Bă, ce tu ai tradus aici, bă, băiatule? E după semnul întrebării, ok, nu m-a pus semnul întrebării. În țara, asemenea creații sau chiar numai crearea Bibliei ne dă un drept perpetu asupra pământului în care am fost atât de creativi. Mai ales de... Cred că traduc eu motamo, că ăsta este. Deci. Și ce au produs arabii în toți anii ăștia încât au trăit în țara asta? Aceste creații, până și crearea Bibliei în sine, ne dă un drept perpetu de asupra, tărâmului sau pământului în care noi, sau asupra căruia noi am fost atât de creativi. În special de când oamenii care au venit după noi did not create such works. N-au creat asemenea lucrări în țară sau n-au creat nimic deloc. Bă, cred că o să intru prin ecran și s-ar putea să... ceva. This was the ultimate Zionist argument. Cum? Măi. Oi. Stai, ce? Că am pus așa un pic așa cu coada ochiului cea. Argues that the Zionist movement regarded Arab motives in Palestine as lacking both moral and historical significance. Regarded Arab motives, argues that the Zionist movement, deci ăsta zice că mișcarea sionistă
ea a categorizat a categorizat astea motive, nu sunt motive, da, practic motivele sau chestiile pe care le aveau arabii acolo în Palestina ca neavând sau lipsindu-le atât semnificanță morală cât și istorică. According to Israeli historian Simha Flapan, the view expressed by the proclamation there was no such thing as Palestinians was a cornerstone of Zionist policy initiated by Ben Gurion and Weizmann and continued by their successors. Flapan further writes that the non-recognition of Palestinians remains a basic tenet of Israel policy. It's there! It's there in the books! It's there in the books! Este citat dintr-o carte. Zionism and the Palestinians. Aveți aici, go search for it. I'm not gonna search for it, I'm just gonna... This perspective was also shared by those on the far left of the Zionist movement, including Martin Buber. And other members of Brit Shalom. British official support in Zionist effort also held similar beliefs regarding Jewish and Arab rights in Palestine. Zionism, be it right or wrong, good or bad, is rooted in age-long traditions, in present needs, in future hopes of far greater import than the desires and prejudices of the 700,000 who now inhabit that Asian land. Nu erau doar 700.000, băi, nesimțit ordinar. Erau atâția, probabil atâția evrei erau acolo. Și palestinieni erau vreo 2 milioane. You fucking dickhead. While Secretary of State of Colonies Winston Churchill spoke to the Peel Commission, I do not admit that the dog in the manger has the final right to the manger. Even though he may have lain there for a very long time, I do not admit that right. I do not admit, for instance, that a great wrong has been done to the Red Indians of America. Or the black people of Australia. I do not admit that a wrong has been done to the people by the fact that a stronger race, a higher grade race, or at any rate a more worldly wise race, to put it that way, has come and taken their place. Băi, mie mi se prezenta Churchill ca un erou, man, la istorie. Nu ca acest rasist ambulant care efectiv a condus o țară. Holy fucking shit. White 12. Palestinians in Israel. Ben White. Ce făcea asta, mă, înainte să duce la Arsenal? Jacobs 2017. Does the left have a Zionist problem? Jews and leftist politics. Și mai avem și asta. The Iron Kid Story of Palestinian Struggle for Statehood, Sam Schuster. Da, asta mă interesa pe mine. Și după revenind la textul inițial de la ONU. There was no such thing as Palestinians. E o pagină de Wikipedia pentru asta. Genocide denial. The quote has been frequently used to illustrate the self-denial of Palestinian history and considered colonial times. Ăștia se colonizează, ăștia efectiv se numeau singuri colonizers și lumea n-avea nicio treabă, n-are nicio treabă cu asta. A land without a people, for a people without a land. And the predecessor of a controversial from time immemorial. Băi, man, deci ăștia efectiv sunt georgeștii timpurilor de atunci.
veneau, ziceau chestii din astea și lumea zicea, bă, ce smart, frate. Le are. Le are. Ultimul prost. Lăsați-mă pe mine să zic, ultimul prost. Uite unde s-au ajuns aceste a land without people and the people for the people without a land. Christian Zionist phrase, nu? Cum îl cheamă pe ăsta? Să mi se zică cum îl cheamă, că vreau să-l înjur efectiv preposterous. Abraham Lincoln, who the fuck are you, man? Asta au zis chestia asta. Că dacă da, Anthony Ashley Cooper. Și... nu. Said, a Palestinian American professor and an activist, asserted that it was Golda Meir's most celebrated remark. Al Jazeera journalist wrote Meir's jingoistic okay. Comments concerning Palestine remain one of her defining and most damning legacies. Golda Meir, eh? The fourth prime minister of Israel from 69 to 74. She was Israel's first and only female head of government and the first in the Middle East. Bă, nu o să zic ce avem în cap în momentul ăsta. The interview, Who Can Blame Israel, was published, include the following exchange. Do you think the emergence of Palestinian fighting forces, the Fedayeen, vedeți cum arată, nu? Și în ce sunt îmbrăcați? Is it important new factor in the Middle East? Important, no. A new factor, yes. There was no such thing as Palestinians. When was there an independent Palestinian people with a Palestinian state? It was either southern Syria before the First World War, and then it was a Palestine including Jordan. It was not as though there was a Palestinian people in Palestine considering itself as a Palestinian people, and we came and threw them out and took their country from them. They did not exist. They did not exist. Și ea zice asta în 69 70 după ce au făcut Nakba în 48 asupra lor. They did not exist. Bosore, cine zice că toate astea... Da, și scuzați că folosesc termen gen bossule, dar cine zice efectiv că toate acțiunile astea din 7 octombrie, cine mai are nesimțirea ordinară? Mai ales că ăștia deja au scris, adică articole, au scris atunci și încă mai scriu articole despre cum ei au stat și n-au făcut nimic intenționat. Adică s-au lăsat loviți. Au zis, we will have some casualties. Ca să putem justifica după eradicarea lor. Știau că zidul ăla va fi breached, că va fi distrus și că vor lansa de acolo chestii. Știau de asta. Come on. Adică trebuie să fii puțin delulu să crezi că ăia care au fost segregați și aruncați la marginea orașului și așa mai departe, la marginea țării, de fapt, în care le s-a pus în dita mai zidul și trăiau în foamete și în sărăcie, conduși de un grup militant în Hamas care a fost ales în 2006, by the way, aproape 20 de ani, în care nu au mai fost elections în țara aia și cu care probabil oamenii nici măcar nu mai erau de acord la momentul ăla. Pentru că n-ai de unde să știi. Trebuiau să aibă elections ca să putem ști dacă oamenii din Palestina erau de acord cu Hamas or not. Pur și simplu s-au lăsat loviți pentru că Israel este portretizată ca având cea mai bună defensivă din lume, susținută evident de SUA și de UK și de Franța și whoever else, Germania.
Pentru că este bombarded din toate părțile acolo. Și eu nu pot să cred că eu am făcut o temă la un moment dat la facultate despre conflictul de acolo și le luam apărarea că erau așa înconjurați de toți. Așa, pentru că așa se pare. Prima dată când stai și nu citești chestiile astea și nu te uiți și nu te interesează, asta e impresia generală. Că ei sunt targetați din toate părțile și că toată lumea vrea afară pentru că sunt evrei și că lumea este antisemită. Asta e impresia generală. But it's not the case. It is not the case. Look back. Deci nu mai avem memorie, man. Nu mai putem efectiv să... Nu știu. Ne uităm stânga-dreapta și să zicem... Adică alegem efectiv varianta cea mai aproape de memoria colectivă. 7 octombrie. Ok. Teroriști. Foarte bine l-a făcut că au intrat peste ei. The fuck? De ce? Da. Și repet, asta este... E cumva... ceva ce ține de noi, adică... Man, e mult mai foarte ușor și până și în universități când ți se dau cărți le citești. Nu le citești pentru că sunt multe. Bibliografii și toate cele. Alegi să nu le citești. Pentru că e mult mai ușor să stai și să te uiți pe net la videouri sau ceva din asta. Dar nu realizezi că dai de videoclipuri precum cele de la Prager University care neagă puterea universităților de a oferi educație competentă sau educație corectă a istoriei, care practic neagă istoria și și-au făcut o universitate. Deci ei zic că universitățile nu sunt bune și și-au făcut o universitate. Deci sunt counter-logic things that they do. Și lumea pur și simplu nu le vede sau alege să le ignore pentru că it doesn't fit the narrative. Suntem atât de blocați pe un pattern din ăsta capitalist care te duce drept așa ca un conveyor belt la fabrică, mergi pe o chestie pur și simplu ca roboții aia, dai așa din picioare, te duci în față și chiar dacă ți-ar țipa cineva din exterior că băi, man, îți alterează creierul, you can't think properly, că asta se vrea de atâția ani de zile, asta zicea și Orwell, asta ziceau și mai mulți, asta spuneau și, na, whoever we had. Și noi pur și simplu stăm și ne uităm la ce se întâmplă acum. Deci avem cel mai mare genocid recent care se întâmplă sub ochii noștri și cel mai mare documentat genocid cu filmări daily, hourly. Și vezi pe ăștia că recunosc și cum se joacă cu corpurile și ce se întâmplă acolo, de îți vine să vomiți de fiecare dată când te uiți la ele. Și noi stăm și tot ce putem să facem e să dăm un share la chestia aia și să spunem Free Palestine. Atâta, gen... Mi se pare heartbreaking și chiar mă întristează faptul că nu există mai multe proteste în România, cel puțin pe tema asta. To me, this is crazy. Da. When were Palestinians born? What was all this area before the First World War when Britain got the mandate of power? What was Palestine then? Palestine was then the area between the Mediterranean and Iraqian border. East and West Bank was Palestine. Bun. I am a Palestinian. From 1921 and 1948. I carry the Palestinian passport. Bro said there was no such thing as Palestinians. Și după aia spune I am a Palestinian. I carry the Palestinian passport. There was no such thing in this area as Jews and Arabs and Palestinians. There were Jews and Arabs. Măi, deci ăștia
Bă, deci li se roteau cerculețele. Așa, cerculețele, doamne, se roteau rotițele în, mișcau așa rotițele în creier și spuneau ceva așa, I have a Palestinian passport, but there were no such thing as Palestinians. De parcă this argument is gonna change the mind, actually it did change the minds of whatever, and reinforced the Zionist arguments. Why this gets me so mad? You deny that there were a Palestinian Arab people before, but there is now a Palestinian liberation movement. And the history of liberation movements are that they grow. Won't this one grow and become, in the end, in fact, your biggest enemy? I don't say there are no Palestinians. Băi, deci e plin de georgești, man. Efectiv, de când, deci... Bă, ăștia care bagă o retorică din asta nu știu, de inventează chestii așa pe loc. Man, scuze. Mi s-a uscat gâtul. Man. What the fuck? Deci, bă, uitați-vă, vă rog eu. Deci, vă rog eu. But I say there's no such thing as a distinct Palestinian people. I don't say there are no deci, there was no such thing as Palestinians. Unde e? I am a Palestinian. I carry the Palestinian passport. I don't say there are no Palestinians. I said there never was a Palestinian nation. Da, pentru că nobody recognized it then, you fucking twat. Oh my god, man, bă, chelesc, frate. Chelesc din cauza ăstora. Deci ajung să chelesc. Palestinian Jews, Henry Catan. The obliteration of history of Palestine is now attempted. Deci am intrat pe ceva și am ajuns la altceva, incredibil. Am zis că facem chestii cu ONU și din asta. Și am ajuns să fac Palestina. Ok, the obliteration of history of Palestine is now attempted by deformation of historical facts. Zionist apologists have reached a new stage in deceit by suggesting that not only the Palestinians did not exist in Palestine, but that Palestine was essentially uninhabited by Arabs before the Zionist movement began towards the end of the 19th century, and that Arabs came in large numbers after that from the nearby countries drawn by economic beliefs of Jewish settlements. Deci, efectiv, ce zice, da, jurnalistul ăsta, super legitim, e că femeia asta, și nu doar femeia asta, ci și cele înainte, acum a ajuns să spună că nu au existat arabi acolo. Deci, mai întâi au spus că nu au existat palestinieni acolo, după aia s-au dus că nu au existat arabi acolo și că au fost ei. Dar hotărâți-vă, domnule, au existat sau nu au existat, at least state your claims, man. Nu mergeți pe ceva și după pe altceva, no, sorry, it suck, I did not know, I am apologize, I expressed myself in a wrong way, I was misunderstood, a fost scos din context. Mama, asta cu a fost scos din context a fost folosită de evrei, de israelieni, efectiv, atunci. Doamne, că aveam un coleg în liceu care efectiv nu cred că avea o problemă cu evrei per se, dar tot făcea glume la adresa lor și din asta și zicea că sunt proști. Nu, o generalizare complet dementă de altfel, că nu, it's not the case for everyone. Dar zioniștii, scuze. Bă, scuze, dacă toți mergeți pe ideea asta de Palestinians did not exist then, are you delulu? Are you delulu? An American scholar of Middle Eastern history commented in 2005 the fact that Palestinian nationalism developed later than Zionism, and indeed in response to it, does not in any way diminish the legitimacy of Palestinian nationalism or make it less valid than Zionism.
All nationalisms arise in opposition to some other. Why else would there be the need to specify who you are? And all nationalisms are defined by what they oppose. As we have seen, Zionism itself arose in reaction to anti-Semitic and exclusionary nationalist movements in Europe. It would be perverse to judge Zionism as somehow less valid than European anti-Semitism or those nationalisms. Furthermore, da, exact. Adică nu poți să negi. Zionismul s-a născut ca reacție, cum zice și el aici, a antisemitismului din Europa Centrală și de Est. Sau, mă rog, din Europa în general. Și de asta s-a născut acolo ca reacție la ceva. Deci e clar că a existat o astfel de reacție la adresa lor din partea cuiva. Adică nu e ca și când s-au decis peste noapte, bam, let's become that. Although, da, nu. Clar a existat o reacție și asta a dus la nașterea acestui trend și acestei mișcări. Și a te duce să zici că, bă, eu cred în asta, dar ia, hai să ce? Dacă nu mă vreți voi aici, plec la mine în țară. Care-i țara? Păi nu știu, hai să vedem. Biblie. Ce Biblia? Noi suntem de acolo. Bun, acolo mergem. Cause where else could you go? Like they... Cum spuneau și ăștia în declarație, 12 milioane scattered around the globe, nu? Adică eu zis, nu... Nu e să spui că, ups, că erau palestinieni și zicea că erau scattered. Nu, ei au zis despre ei, adică... No. Both in the conquest of land and the conquest of labor. Which furthermore, Zionism itself was also defined by its opposition to the indigenous Palestinian inhabitants of the region. Deci, da, exact. Ce zic aici e că zionismul nu a fost doar ca reacție la chestiuța aia, ca la antisemitismul care s-a întâmplat în Europa, ci și la, pentru că după ce au realizat că trebuie să plece din Europa, și nu numai din Europa, pentru că există un curent antisemit și naționalist acolo care îi scotea pe ei din context complet, când au realizat că trebuie să meargă într-o țară unde deja erau oameni acolo, nu, adică în țara lor deja, care prin Biblie așa era destinată lor, nu li se părea normal ca alții să o ocupe, adică poftim, păi ce, adică voi ne-ați ocupat nouă, pentru că Biblia noastră e înainte de voi, nu? Chestie. Și atunci, bineînțeles, au fost băgați și ei acolo, Palestinian, hai să vedem, Palestinian people. Na, și i-au scris acolo, and that's how it got there, I presume, că otherwise how? Both the conquest of land and the conquest of labor slogans became central to the dominant strain of Zionism in the Yishuv originated as a result of the Zionist confrontation with the Palestinian other. Is an Irish short story who lives in Bucharest. What the fuck? What the hell? Bro lives... Weird. Okay. He says, of course, 100 years ago there was no such thing as Israel as an Israeli either. The Israeli and Palestinian nations have come into being simultaneously and in conflict. The assertion of one is often formulated as a denial of the other. No comment on that. Yeah, effective on the fence. In one sense, she was right. Huh? There was no Palestine in the Western sense of a nation state, and no Palestinian people in the Western sense of a national group taking explicit possession and improving its national territory. By Western definition, Palestinians, like many other native people around the world, did not exist. I can see this point. I can see this point as a critic. As a critic to the Western values, pentru că noi definim ce e de fapt un stat și cum definim un stat, pentru că trebuie să fie recunoscut de mai multe, nu? Adică you have to be recognized, la fel și cum era și cu, uite, cu kosovarii, cum e acum cu Transnistria, de există ruți, cu Crimea, cum erau, nu? Adică dacă există o, nu știu, o majoritate de populație într-o anumită zonă și... Da. Practic ei, dacă nu sunt recunoscuți de toate țările de pe glob, atunci nu există.
nu există pentru țara care vrea să facă ceva cu locul ăla, adică de-aia nu-i recunosc, nu? Cum nici Spania nu recunoaște independența Cataloniei. Pentru că, na, Kosovo, de exemplu, a reușit să obțină câteva din astea cât să poată să-și construiască propriul stat acolo. Alipit de Serbia și ce se mai întâmplă în regiune. Dar parcă vezi așa o mică diviziune, bla bla bla. Deci da, the western idea of a nation state și cum noi definim aceste nation states și state-națiuni, da, și the people of something, of some state, da, din punctul ăsta de vedere, they did not exist, pentru că nimeni din lume nu îi recunoștea. Dar asta nu înseamnă că oamenii ăia care trăiau pe tărâmul filastin, care se numea istorie vorbind, nu existau acolo. It doesn't give you any right to go there and kick them out. Asta mi se pare stupid. Doar pentru că, conform valorilor occidentale, we did not agree, we did not recognize them, ca ce vă identifică? Da, păi voi de fapt sunteți ai altora, nu, voi nu știu, I don't know who you are. Gen, doar pentru că noi, as a western culture, did not recognize them through our systems, nu înseamnă că le-a dat lor, Israelului și ce se mai întâmplă acolo, premisa să poată să intre și să demoleze tot pe acolo și să facă ce vor ei pentru că e their holy land. No? Nah. That is not the case. That is not the case. The head of the Anti-Defamation League. To combat antisemitism as well as other forms of bigotry. Ia să vedem dacă chiar combate forms of antisemitism. The complete response makes it clear that Meir was talking not about the existence of Palestinians as individuals or even as a group, but the existence of a Palestinian nation. Da, a fost scoasă din context, nu? And she was stating a simple fact that prior to the late 1901 list of all other Arab nations, that recognized the existence or even potential existence of such nation. Could have made her point more clearly? Probably. No, că probably, definitely, you fucking twat. Putea pur și simplu să zică atunci pe loc la ce se referă. Man, că dacă a putut să zică după, come on. And she paid dearly for her lack of clarity. Over the years, her words have repeatedly... Man, what do you mean she paid dearly? Pentru că zioniștii i-au luat cuvintele alea drept de bun. Adică pur și simplu s-au folosit și se folosesc de astea și de ele ca să își facă agenda, să meargă înainte cu agenda lor. She did not pay dearly. No. She did not pay dearly. Pur și simplu. Over the years, her words have repeatedly been cited by anti-Zionists and sometimes outright anti-Semites to demonstrate the dismissiveness of Israeli leaders toward Palestinian people. Because that's how it is. My God, man. Huh? Ok. Ne lăsăm. Că am pornit de la declarația lui Balfour ăsta în puii mei și ne-am trezit jumătate de oră vorbind despre istoria zionismului și alte nebunii. Which is good. I enjoyed that read. Am și eu mai multe claritate cu privire la problema asta. Deci, Declaration of Sympathy with Jewish Zionist Aspirations, which has been submitted to and approved by the cabinet. Și zice așa declarația. His Majesty's government view with favor the establishment in Palestine of a national home for the Jewish people. Da? Deci lor le dădeau o casă
a national home, dar la palestinieni nu s-a gândit niciodată nimeni, la oamenii care deja erau acolo nu s-a gândit niciodată nimeni să se ducă și să le spună we will give you a home. We will assure you that this is your home because you live there and you have the right to continue living there. Nobody did that. Nobody did that and nobody said that. Dar, în schimb, au venit alții și au zis, hai că le dăm altora, dacă lor nu ne-a dat nimeni, hai să ia alții, ce... And will use their best endeavors to facilitate the achievement of the object. It being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine. Mi se pare că ăștia au cam... au tăiat partea asta din declarației lui Balfour. Nothing shall be done which may prejudice, no? The civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine or the rights of and political status enjoyed by Jews in any other country. Okay. Asta, deci din nou, asta mi se pare că le dă așa o minge la fileu din a putea să fie practic apărați de orice. Și vezi asta zilele, sunt comit efectiv crime de război în Gaza și nu doar în Gaza, pentru că acum atacă și alte țări, Liban și Siria și alte nebunii. Și lumea nu le zice pe față cum sunt genocidals. Nu-i fac criminal de război. Netanyahu i s-a dat mandat de arest de la International Court of Justice. International Criminal Court, pardon. De ICC. Și lumea nu zice și nu face nimic. This is incredible. It is incredible. Toate de declarația lui Balfour. I should be grateful if you would bring this declaration to knowledge of the Zionist Federation. Asta încă există? Alia. So Alia. A 100 years of immigration to mandatory Palestine. Astea sunt de unde au venit în... Eastern Europe și Western Asia, respectiv Western Europe acolo. Other. După căderea comunismului din USSR au zis let me go back home. It's also quite sad pentru că the whole nation, not nation, but the Palestinian people had to suffer this, pentru că de dragul unei religii. Cam asta e de fapt. Mandate for Palestinian, no? Da. Recognition has thereby been given to historical connection
of Jewish people with Palestine and the grounds of reconstituting the national home that in the country. Have selected his Britain management mandatory for Palestine. The mandate in respect of Palestine has been formulated with the following terms. Probably. Hai să vedem aici de fapt direct. Mandatory shall have poor powers of legislation and administration. Save as may be limited. Deci acest British mandate s-a dus peste oamenii aia care nu erau recunoscuți de nimeni. Palestinienii, dar nu erau, nimeni nu-i recunoștea ca nefi, ca fiind acolo, ca nu știu ce. Și s-au declarat ei ca fiind their owner. Cam asta s-a întâmplat acolo. UK. You can suck on these nuts, UK. UK back then, of course, the leadership. I am perplexed. Actually perplexed. Mulțumesc de sad music. The mandatory shall be responsible for placing the country under such political, administrative, and economic conditions as will secure the establishment of Jewish national home, as laid down in the preamble. Da, din nou, vedeți toate chestiile astea. Că oamenii erau acolo, nu îi recunoștea nimeni, erau pur și simplu ei cu ei, vine Marea Britanie, pac, noi suntem noi, vă așa, mă rog, pierde Imperiul Otoman Războiul Mondial, vine Marea Britanie, zice da, noi avem control asupra voastră, by the way, noi vă deținem, ne angajăm să oferim evreilor statutul ăsta de a putea veni și asta acolo, conform Bibliei lor și a crezurilor lor. Și să fie așa peste oamenii ăia care aveau agricultură și încercau să-și facă treaba și just, na, le iei practic din viața de zi cu zi. Le iei ce făceau ei de atâția zeci, sute de ani și schimbi asta. Practic alegi să-i dai la o parte pe ei. Da, vine cineva la tine în viața ta și îți zice de azi înainte tu nu o să mai faci aceleași lucruri pe care le făceai în ziua ta, în viața de zi cu zi, nu o să mai mergi la același loc de muncă, o să trebuie să găsești altceva de făcut, îmi pare rău, dar o să vină aici niște oameni care au dreptul să lucreze aici mai mult decât ai tu. Ce dracu e sfânt la individul ăsta? My God! Adelina M 2024, thank you. Merci de follow. And welcome. Sau, na, bun venit la stream. Avem deja de o oră jumate aici. So thank you for the follow. Vorbim de Israel și de problema cu Palestina și ce s-a întâmplat acolo. Da, și să vină cineva să te dea la o parte de la lucru de la tine, de la job, și să zică că altcineva are dreptul să lucreze acolo mai mult decât tine și tu trebuie să găsești alt loc în altă parte. Because it's their right to work there. You can do it somewhere else. Nu știu, nu ne interesează unde ai tu dreptul de a trăi sau de cât timp ai fost acolo, dacă ai vechime, dacă nu ai. Vine cineva, na. Se vinde corporația către altcineva care are care va deține managementul. That's quite it. Și tu va trebui doar să te mulțumești cu asta, nu? You can't do anything about that. Adică dacă ei vin și te dau la o parte și te dau afară, that's life. Shit happens, nu? Asta s-a dus și la spus la palestinieni. Bă, shit happens. Deal with it. Normal că nu o să stai acolo, normal că you will protest, normal că you will riot, you will try to not let them take your shit. Și când vezi că nu te lasă, indiferent de cât de mult protestezi, păi atunci dai înapoi, man. I've been living there for I don't know how many hundred years și vii tu și ce? Păi ok, dacă tot îmi iei locul, dacă tot îmi iei casa, dacă tot mă dai la o parte, dacă tot vrei să aduci alții aici care să-mi ia locul să mă radă de pe fața pământului, I might as well fight for it. Nu o să stau cu mâinile în sân și o să mă uit să văd cum îmi luați voi tot ce am eu pe aici. So. Pentru că e clar că ei nu voiau să vorbească cu ei deloc. They just went there. Deci pur și simplu s-au dus acolo, s-au autoproclamat, mă rog, britanicii, evident că, who else, s-au autoproclamat ca având,
controlul legislativ, administrația și tot ce înseamnă asupra teritoriilor ălora, s-au autoproclamat ca fiind the rightful owners, mă rog, mandate of the Palestinian land. Și, na, shall be responsible, the mandatory, adică the UK shall be responsible, sau majestatea sa, așa, shall be responsible for placing the country under such political, administrative and economic conditions as will secure the establishment of the Jewish national home as laid down in the preamble and the development of self-governing institutions, and also for safeguarding the civil, religious rights of all the inhabitants of Palestine, irrespective of race and religions. Asta... adevărul e că chiar se vede cum ce le pasă lor de treaba asta acum. Ce so far as circumstances permit. Man, au pus asta așa între virgule la modul de... păi dacă nu merge, după aia zicem că păi circumstanțele n-au permis. Encourage local autonomy. How about you give the autonomy to the people that were there before? Sau să mergi acolo și să întrebi, bă, voi sunteți aici de vreo, nu știu, 100 de ani de când era așa, nu știu, Imperiul Otoman, hai să vedem ce vreți voi să... Avem oamenii ăștia aici, peste nu știu câte milioane în afară. Na, eu înțeleg, este o zonă mică, nu putem să... Cum am putea să integrăm și pe ei aici, că gen, la ei în Biblie zice că acesta este tărâmul lor sacru. How can we do this? Did they try this? No, because they see them as savages, man. În perioada aia, în 1800, 100%, când apartheidul era masiv folosit de olandezi și de britanici în sudul Africii, când era muncă pe bază de sclavie și toate cele încă folosită prin teritorii de genul ăsta de aici din Orientul Mijlociu și nu numai, și Asia și whatever. Când primul război mondial începea să aibă loc, voi cine, pe bune, ce figură politică realmente s-ar fi dus atunci în perioada aia să discute cu niște oameni pe care mental îi considera inferior? Ați văzut ce zicea Churchill? Churchill spunea, și mi-e ciudă acum că am închis Wikipedia, că nu mai știu unde să mă întorc. Churchill spunea, și au zis în citatele alea de le-am văzut cu voi înainte, mă rog, le-am văzut înainte pe ăsta, că nu crede că s-a făcut niciun wrongdoing nici atunci când americanii sau englezii ce-au făcut asupra populației indigenous population, nu? Indigene de la ei din America, nici când nu știu dacă și de evrei au zis ceva, dar nici când arabii sau turcii au pățit ce au pățit atunci cu torturile și crimele de război comise împotriva lor, nici nu-i pare rău, pentru că sunt consecințe, sau nu știu cum o zis, ceva de genul ăsta. Erau niște rasiști ambulanți, care efectiv erau la conducerea unor state. Era plin de Georgescu atunci, în Europa, as we've seen. With also... Da, that's quite it. An appropriate Jewish agency shall be recognized as public body for the purpose of advising and operating with administration of Palestine. Poftim ce? Deci exista o administrație acolo. Doar că nu recunoștea nimeni, nu? In such economic, social and other matters as the establishment of the Jewish national home. Deci practic i-au aruncat pe aia acolo și au zis, da, descurcați-vă voi. Nu că noi avem conducerea, dar voi vorbiți între voi. Noi doar suntem acolo să vă susținem. The Jewish population in Palestine and subject always controlled administration to assist and take part in the development of country. The Zionist organization, so long as its organization, constitution, and opinion of the mandatory appropriate, shall be recognized as such agency. It shall take steps in consultation with its Britannic manager. Deci aici nu. O scos deja Palestina din discuție de negociere.
The mandatory, the Palestine Administration of Palestine pe care l-au pus aici deja au zis că, na, doar the Zionist Organization se consultă cu the Britannic Majesty's Government. Atât. Nu, nici de cum cu Palestine and everything. Și acum, the mandatory shall be responsible for seeing that no Palestine territory shall be ceded or leased to or in any way placed under the control of the government of any foreign power. Ce înseamnă foreign power? Aici, pentru că practic, na, dacă Palestina nu era recunoscută ca stat și dacă nu era oamenii de acolo recunoscuți ca a nation, ei, dacă s-ar fi format și dacă s-ar fi auto-intitulat stat, ar fi fost external power, nu? Incredible scenes. Cel puțin eu așa pot interpreta, adică acum, correct me if I'm wrong. The administration of Palestine, while ensuring that the rights and position of other section of the population that are represented, shall facilitate Jewish immigration under suitable conditions, shall encourage, in cooperation with the Jewish Agency referred under Article 4, close settlement by Jewish on the land, including state lands and wasteland, not required for public purposes. Shall be responsible for enacting a nationality law. There shall be included in this law provisions framed so as to facilitate the acquisition of Palestinian citizenship by Jews who take up their permanent residence in Palestine. Deci aici zicea femeia aia, and we can see that it was true, că avea pașaport palestinian, pentru că the Jews were gathered Palestinian passport. So where did the Israel name came from? Dacă tot era chestia asta, nu? De ce nu venim direct să zică că se va numi Israel? The privileges and immunities of foreigners, including the benefits of consular jurisdiction and protections from religious capitulation of the Israel shall not be applicable in Palestine, unless the powers whose nationals enjoy the aforementioned privileges and immunities on August 1st shall have the privacy renounced right to their re-establishment or have the right to non-applicable for a period of time. These privileges and immunities shall, at the expiration of the mandate, be immediately re-established in their entirety or with such modifications may have seen agreed upon the powers proceed. The mandatory shall be responsible for seeing that the judicial system established in Palestine shall assure to foreigners as well as to natives a complete guarantee of their rights. What rights? And who establishes the rights? Mă uit acum, na, îți dai seama, te uiți după 100 de ani la chestia asta, you're like, what fucking rights? Efectiv, what rights? What the fuck is walk? Donating a building, plot of land, or other assets for Muslim religious or charitable purposes with no intention of reclaiming assets. Și ăștia ce zic de ele? The control and administration of waqfs shall be exercised in accordance with religious law. With religious law? Bro. And the dispositions of the founders, religious law. Mă rog, trebuie să mă duc aminte ce ani acolo era atunci, so. That is that. The administration of Palestine shall take all the necessary measures to safeguard the interests of the community in connection to the development of the country and, subject to any international obligations except by the mandatory, shall have full power to provide for public ownership or control of the natural shall have full power to provide for public ownership or control of any of the natural resources of the country or the public works
services, and utilities are to be established therein. It shall introduce a land system appropriate to the needs of the country. The needs of the country. Băi, voi sunteți nesimțiți. Deci, efectiv, au venit și le-au zis, da, vedeți că trebuie să faceți publice toate resursele voastre și toți o să aibă acces la ele, nu doar voi. May arrange with the Jewish agency mentioned in Article 4 to construct or operate upon fair and equitable terms any public works, services, utilities, and to develop any of the natural resources of the country insofar as these matters are not directly undertaken by the administration. Deci, practic au zis că may arrange with the Jewish agency to construct or operate upon fair and equitable terms any public works, services, and utilities, and to develop any of the natural resources of the country. Deci, practic, the administration, the Palestinian administration, no? Da, the administration of Palestine. Manage with the Jewish. Deci, le-a dat așa, fără liberă, vedeți că puteți să cooperați. The mandatory shall be entrusted with the control of foreign relations of Palestine. Ce asta? Concept specific de dreptul internațional privat se referă la procedura judiciară în cadrul căreia, în urma controlului exercitat asupra hotărârii de țări străine, one moment.
Whoopsie daisy, am uitat că mi-am oprit microfonul. Da, deci the mandatory shall be entitled at all times to use roads and railways and ports of Palestine for the movement of armed forces and carriage of fuels and supplies. Deci, oamenii care merg, pe care îi aducem la voi în Palestina pot folosi aceste chestiuțe și se pot folosi de resursele voastre naturale. Și, by the way, noi putem să ne folosim și noi de acestea și să cărăm chestii gen fuel and supplies. Because that's what it is. Mi-am desfăcut un de ăsta cu răvaș. I'm going to have a long life. Zice asta. O secundă. Bun, ideea este că antiquity means construction and product human. Ok. Avem English, Arabic and Hebrew shall be the official languages of Palestine. English. Any statements or inscription of Arabic on Arabic on stamps or money in Palestine shall be repeated in Hebrew, and any statement or inscription in Hebrew shall be repeated in Arabic. Pentru că se traduc între ele. A venit cu two-state solution? Nu este... The fuck? In the event of the termination of the mandate hereby conferred upon the mandatory, the Council of the League of Nations shall make such arrangements as may be deemed necessary for safeguarding the perpetuity, under guarantee of the League, the rights secured by Articles 13 and 14, and shall use its influence for securing, under the guarantee of the League, that the government of Palestine will fully honor the financial obligations. Wait, what? That the government of Palestine will fully honor the financial obligations legitimately incurred by the administration of Palestine during the period of mandate, including the rights of public servants and pensions and gratitudes. Fucking insane. Yeah, no, let's go back to this. Ce-am mers de la mandat la Balfour la digging deep down into whatever else. Jewish national home. Palestinians 33 riot amid sudden rise in Jewish immigration from Nazi persecution in Germany. Palestinian rebellion against the British mandate and Jewish immigration. Normal.
like, would you not oppose the British mandate? UK Appeal Commission report publicly recognizes conflict irreconcilable terms and recommends partition of Palestine. Oops. Pardon me. Doamne, cât de mare e ăsta? Mă rog, as it's loading, hai să vedem mai jos. UK issues white paper limiting Jewish immigration. So they did do that. Așa. It's here that the Source Foundation for Peace and Progress in Palestine would be an understanding between Arabs and Jews, and His Majesty's government are prepared in the first instance to make the determined effort to promote such understanding. With this end in view, they propose immediately to invite representatives of Palestinian Arabs and of neighbor states and of neighboring states on one hand, and on the other hand Jewish agency on the other. Deci vedeți, cumva nici pe ei, nici pe evrei nu-i considerau Israel. Și nu le ziceau nici Palestinian Jews. A Jewish agency. Fucking agency. To confer with them as soon as possible in London regarding the future policy. Ce citesc eu acum, evident. Ajunge mai departe să fie catalogat drept antisemit. Tot ce citesc eu acum, I'm very aware of that. Și faptul că oamenii o să zică că asta e o retorică foarte periculoasă și că să am grijă unde mă duc, dar the question comes, and the question is, că de fapt de la genocid s-a pornit totul. Would you rather? Și asta de fapt nu este o chestie de would you rather. Este o chestie de what is actually happening. Deci, preferăm de fapt să protejăm toate acțiunile care vin din partea Israelului acum asupra Palestinei și a ceea ce fac acolo și cum omoară oameni și efectiv cum se extind teritoriul și cum au operațiuni militare împotriva teroriștilor peste tot în zonă. S-au trezit acum într-o dată. Și făcând genocid și toate cele și protejăm pe ei. Sau protejăm pe toată lumea de genocid și nu tolerăm astfel de nimicuri, pentru că ei se victimizează ca fiind victimele genocidului, dar ei provoacă genocid. Și atunci dacă ei au voie să facă genocid pentru că li s-a făcut lor genocid, atunci what is happening then? Unde ne îndreptăm efectiv ca planetă? Presentation of the Palestinian Arabs Majesty's Commitment reserve the right to refuse to receive those leaders from whom they regard responsible for the campaign, assassination, and violence.
Best copy available. Presented by the Secretary of State for the Colonies to Parliament by command of His Majesty. July 1937. Care? One side put itself, not for the first time, in the wrong by resorting to force, whereas the other side patiently kept the law. It is fundamentally a conflict of right with right. To explain how that unhappy situation has come about, a brief historical introduction is required. The present problem of Palestine, indeed, is unintelligible without a knowledge of the history that lies behind it. No other problem of our time is rooted so deeply in the past. The Jews in Palestine. In the course of the second millennium before Christ, the lands that lie along the eastern coast of the Mediterranean were subject to periodical incursions of Semitic tribesmen, pressing seawards across the Arabian desert. In Palestine, these immigrants became known as Hebrews, claiming descent from Abraham of Ur, where the name of Israelites of Abraham, grandson Jacob of Israel. Jacob or Israel. From the old tradition of migrations, Israelites to Egypt, their persecution by the pharaohs, and their return to Palestine under the leadership of Moses, emerges the historical fact that by about 1000 BC, the Israelites occupied the most of the hill country in Palestine. Mă rog, asta este un document redactat de britanici care i-au ajutat pe ei să ajungă acolo. The Mosaic Code, hostile pressure, especially from the Philistines, led to the establishment of a monarchy. And under King David, tribe of Judah and sons of King Solomon, the Israelites were effectively united. The Philistines and other enemies were decisively defeated, and the power of the new kingdom was extended for a period of time in
over all Palestine, but over most of the territory north and south that lay between the rival empires of Egypt and Assyria. On Solomon's death, a decline set in. The people of the coast recovered their independence. The northern tribes broke away and established a separate kingdom of Israel, centered around Samaria, estranged from and sometimes at war with the kingdom of Judah, in which largely only the fact that the Temple of Solomon had built Jerusalem was outstanding visible symbol of the Hebrew faith. The tradition of Hebrew thought the culture was henceforth maintained concentrated. This schism of Palestine facilitated the inevitable subjection to whichever should provide the stronger of the neighboring empires. But the two kingdoms at the coast towns successfully maintaining a precarious independence for over some 200 years, a period distinguishable else by the lives and writings of major prophets. 70% of the first blow fell. Northern kingdom was incorporated into Assyrian Empire, Samaria. Iraq, same fate as Israel. Jerusalem was sacked and dismantled, and a large part of the people removed from Babylon to Babylon. The captivity did not last long. Cyrus, the founder of Persian Empire, occupied Babylon. Reckoned 40,000 returned to their historic homeland and set themselves to build a temple and reconsider their national life in a little inland state. Alexander the Great. Okay, the next phase opens with the conquest of Palestine by the Seleucid rulers of Syria. Hasmonean family. The next one, the main conquest of Palestine, was now imminent, and against the might of the expanding Roman Empire, the Jews could not maintain their freedom. So yeah, they were on the move, like as they said. Cum ziceau și ei, erau au fost și mereu s-au plimbat și n-au fost cum să zic, pe oriunde s-au dus, au avut parte de conflict. They tried to stay home in their homeland, but they could never, because there was conflict there always and always. Și nu e vorba doar despre arabi sau cine era pe acolo, e vorba și despre, uite, the Roman Empire, the Persian Empire, the whatever came before. The history of Jewish Palestine thus ended. Had been enacted for the most part in a country about the size of Wales. Comparison. But it constitutes one of the great chapters in the story of mankind. Amen. By two primary achievements, the development of the first crude worship of Jehovah into higher spiritual monotheism, and the embodiment of this faith and of the social and political ideals it inspired in immortal prose and poetry. The gift of Hebraism in ancient Palestine to the modern world must rank with the gifts of ancient Greece and Rome. Christians, moreover, cannot forget that Jesus was a Jew who lived on Jewish soil and founded his gospel on a basis of Jewish life and thought. The Arabs in Palestine. For 500 years, Palestine remained under Roman and Byzantine rule, and then in the 7th century AD, it underwent yet another conquest. Inspired by the rise of Islam. In all its activity and achievement, Arab Palestine took no great part. Rebuilt and conquering Arabs had severed the university, became a local center of Arab learning, but secluded among its Sunni. Jerusalem could never compete well in wealth, culture, cities, Iraq, Egypt, and Spain.
course of 400 years, Arab Empire began to decay and disintegrate, and the Arabs of Palestine, like the Jews before them, were exposed to alien conquest and subjection. In the 11th century, all Arab states in the Near East were reduced by the Seljuk Turks. In 1095, Palestine was exposed to a series of intermittent invasions from Christian Europe, known as Crusades, which inspired partly in the vision of the recovering the whole. But poor and neglected though it was, the Arabs who lived in Palestine, Palestine and Palestine was still the country, their home, their land in which their people for centuries past lived and have and left their graves. Jewish history, meantime, had ceased to be the history of Palestine, but through the problem of Palestine is the subject of the report. So they acknowledge that Jewish history, meantime, had ceased to be the history of Palestine. So historically speaking, through history itself, and as they, according to the Brits and whoever made this, whatever, this report, according to them, the British, not the British, pardon, the Jews were first there. Like they were not Jews, but as you can see, there was like in the course of the second millennium before Christ, the land that lie along the eastern coast of the Mediterranean were subject to periodical incursions of Semitic tribesmen, pressing seawards across the Arabian deserts from the barren steppes of the north. In Palestine, these immigrants became known as Hebrews, and one tribe or group of tribes who claimed descent from Abraham of Ur acquired the name of Israelites, from Abraham's grandson Jacob or Israel, from all tradition of migration. So this is why they think it's them and their right to be there, because of this. Because how many years ago? Because like it's almost 3,000 years ago or something like that. Yeah, about 3,000 years ago or something like that, someone named Israel or Jacob, son of Moses, sorry, son of, not son of Moses, son of Abraham, went there and put his foot there, basically. Like, deci chestia asta mi se pare insane. Să te duci atât de adânc în istorie și să te rădăcinezi în chestia asta și să zici, da, mă, pentru că ăla a pus pasul acolo acum 3000 de ani, it's our land. We need to take it. Mi se pare insane. Nicio formă de pământ nu îți este moștenită, nu ți-e dată, nu ți-e nicicum. În sensul că regulile moderne ale societății în care funcționăm efectiv nu mai sunt aceleași de acum 3000 de ani. Nu mai funcționăm după aceleași reguli, nu mai sunt aceleași nebunii. Nu mai funcționăm după aceleași reguli de acum gen 20 de ani, 30 de ani, evident, dar mi-au 3000. Efectiv nu mai avem aceeași chestii pe care le aveau ei atunci. Cum poți să te duci atât de adânc în istorie și să te uiți atât de mult în timp? Asta este cumva the problem. And the core root of the problem is that nationalists and, în cazul ăsta, zioniștii, they keep looking back for reasons of how good times were back then. Și că nouă ni se cuvine chestia asta și de fapt
în loc să încerce să găsească un consens cu cei de partea cealaltă, care și ei au trăit aici de mai bine de aproape 2000 de ani. So they have history there as well. It's not like they just vanquished or that. Again, this according to their English manufacturers. După ajungi să-ți zică ei aici că Jewish history meantime, na, deci ei după perioada asta de înainte să vină palestinienii au trecut prin tot felul de historical messes. Tot felul de popoare care au venit acolo și au început să facă scandaluri și historical destructions, whatever. Conquer, divide, whatever. Apoi au venit palestinienii acolo, they established, they lived there. Hundreds of years passed with them there. Au trecut și ei prin perioada aia în care au venit alții și l-au făcut felul. They lived the same past, more or less. Adică unii mai înainte, alții mai recent. But this is the problem. They look at it and și s-au dus acolo și au zis, hey, that's my land. No, it's not. You were not there then. It's the land of whoever it is when it's there. You gathered all the Jews from around the world, from every corner of the world și ai zis pur și simplu, hai, cu ajutorul Marii Britanii și cu ajutorul SUA și cu ajutorul whoever and whatever we have communities, we will get support and be able to return home. Because according to this, that's our home. Da. The problem is so seems relating with the Jewish problem as a whole that it seems desirable to describe in the briefest outline the fate of the Jews in the outer world. A number of them had clung throughout the centuries of Muslim occupation to what had once been their national soil. But the vast majority of the race had spread themselves over the rest of the world. So they were people without land. Așa. This dispersion had begun long before the disaster of 1935 AD in Iraq, for example. A large Jewish community had grown out of the group of exiles who did not return to Jerusalem in 600 years prior to this. A prosperous and influential body permitted to maintain a kind of communal autonomy, equipped with two famous academies for the study and exposition of Hebrew tradition is shared fully in the great days of Arab Caliphate, Baghdad. Then it was not till the 11th century that the process of decline began. In Egypt, similarly, there was a flourishing community of Jews active in all fields of Egyptian life, rising to high posts in the army and administration and participating in the cultural achievements which made the fame of Alexandria. Significantly, it is significant that those Egyptian Jews, unlike the founders of the Hasmonean state, did not resist assimilation. On the contrary, they became completely Hellenized, abandoning their ancient tongue for Greek and adopting Greek names. By the time of the final destruction of Jerusalem in Asha, successive waves of emigration had swelled the size of the communities in Iraq. Egypt flowed also into Syria, Yemen, and across the Mediterranean to Greece. 5 or 6 centuries later, another wave followed on the heel of the Arab conquest along the northwest of Africa into Spain. And that it was in Spain that Jewish life attained the highest point it had reached since the loss of its old homeland. All walks of life were open to them, rural as well as urban. When Arab Spain led the world, they were leaders in Arab Spain.
tourists, members of the highly diplomats, financiers, scientists, physicians, scholars. They ensure the great revival of Hebrew literature, especially. It appears indeed that in those days, in Spain, the relations between Arab and Jews were quite harmonious. But it is significant again that the Spanish Jews, like the Egyptians, accepted assimilation in almost everything but religion. They spoke Arabic, took Arab names, adopted Arab ways, and those circumstances, such force as there was in the common Semitism of the two people could operate unhindered. 400 pages, I just realized. Zionism. While the Jews had thus been dispersed over the world, they had never forgotten Palestine. If Christians have become familiar through the Bible with the physiognomy of the country and its place names, and even that happened more than 2,000 years ago, the link which binds the Jews to Palestine and its past history is to them far closer and more intimate. Judaism is ritual, and its ritual are rooted in these memories. Among countless illustrations, and it is enough to cite the fact that Jews, wherever they may be, still pray for the rain at the season it needs in Palestine. And the same devotion to the land of Israel, the same sense of exile from it, permits Jewish secular thought. Some of the finest Hebrew poetry written in diaspora has been inspired, like the Psalms of captivity in Rwanda, to return to Zion. Nor has the link been merely spiritual and intellectual, always have been. Jews have been living in Palestine. Under Arab, there were substantial Jewish communities in chief towns. In the period of the Crusades, and again in the Mongol invasion, they were nearly, but not entirely, blotted out. Under Ottoman rule, they slowly recovered. Fresh immigrants arrived from time to time from Spain in the 16th century, from Eastern Europe in the 17th. They settled mainly in the Galilee, in numerous villages spanning northwards in the Lebanon, Safad, and Tiberias. Safad, which according to Jewish tradition contained as many as 15,000 Jews, 16th century became a center of rabbinical learning and exercised profound influence in Jewish thought. Zionism, on its negative side, is a creed of escape, but not so much escape from the physical dangers, from the psychological drawbacks of the Jewish life in diaspora. It appealed indeed with special force to emancipate intellectual Jews in Western countries where their life and liberty were perfectly secure. The origin of it was a growing conviction that enfranchisement and assimilation would never solve the Jewish problem. That twofold process had already provoked an alarming reaction, and continental anti-Semitism might conceivably spread across the Channel and over the Atlantic. But quite apart from that, even in England and the United States, there were many Jews, though by no means all, who felt that whatever equality were accorded to them, and however high they rose, they were not, in the fullest sense, admitted into a society in which they lived. A Jew remained somehow different and apart. However much he may be liked and respected, he was always thought of and spoken as a Jew. That is true. In many ways, this is what racism based on religion is, and racism in general. So it's been there for centuries, and they're not the first ones to experience it, of course. Zionism also has a positive side.
escape from minority life would give the Jews a chance to show what they could do as Jews. But I thought it was a problem if you were seen as a Jew. So man, I cannot fathom. The war and the mandate. Okay, this I don't want to read all this. I'm just gonna put this in my thing. Asta. Resolution adopted. Ad hoc committee of the Palestinian question. Stai, deci rămăsesem la partition of Palestine, eh? Having received and examined the report of the special committee, including a number of unanimous recommendations and plan of partition with the economic union approved the majority by Asha, recommends to the United Kingdom as the mandatory power of Palestine and to all other members of the United Nations the adoption of implementation. Stai că n-a fost? 37. The United Nations. What? No, excuse me. Oh. Nu știu ce mă gândeam că să mai arate data efectivă ăla. UN presentation. No, this is before. This is like in 47 or something. Da, e mai târziu. Și nu ăsta e reportul. Baltimore program. US Zionists meet in New York and adopt the Baltimore program calling for establishment of Palestine as a Jewish Commonwealth and for unlimited immigration. Conference declares that the new world order shall that will follow victory cannot be established foundation of peace, justice, equality unless the problem of Jewish homelessness is finally solved. The conference urges that the gates of Palestine be opened, that the Jewish agency be vested with control of immigration to Palestine and with the necessary authority for building the country, including that. Deci practic i-a oprit emigrarea evreilor în Palestina pentru un timp și built more. Venit și-o zis, please, open the borders. UK proposes to relinquish its mandatory role as place of the Palestinian before the UN. The question of Palestine before the UN. In September, the UN Special Committee on Palestine, SCOP, issues a report to the General Assembly with plans for partition or a federal state in Palestine. In November, it adopts a resolution which called to divide Palestine into an unnamed Jewish state and an unnamed Arab state with the Jerusalem under UN trusteeship. Și cred că despre asta e vorba aici. Nu? Da. Și the resolution? Ok. Asta vreau să mă uit aici pentru că i-au primit acest report pe care l-au avut dinainte favoring the war. Pentru că a avut loc un prim război mondial, a avut loc un al doilea război mondial între timp.
Și au venit niște date. Total land of Palestine is estimated about 26.000 de kilometri pătrați, or a little over 10,000 square miles. But about half of this area is uninhabitable desert. Situated at the crossroads between Europe, Asia, and North Africa, however, this small territory enjoys a geographical position from which it has derived during much of its turbulent history the ill-matched gifts of political strife and economic advantage. The geographical and topographical conditions of Palestine are an important element in its problem. It is vital, therefore, to grasp their main features. On the west, stretching from Mediterranean Sea, its coastal plain very narrow in the north, but winding considerably further south. Na, deci practic ei descriu trăsăturile geografice ale zonei. Water resources. Along the western limits of Palestine lies the Mediterranean Sea, which is by natural processes of evaporation and precipitation, the country receives the most valuable commodity, water. Deci zice că altă sursă de apă în afară de Marea Mediterană, there's not. Broadly speaking, any further considerable development of agriculture in Palestine must rely upon a more intensive use of land irrigation, rather than upon extension of the area cultivation. Climatically, the most striking feature of Palestine is the regular recurrence of winter. Regular recurrence of winter rain followed by prolonged summer drought. Why the storm? I'm actually curious to see how this. Furtuni de nisip-ish? Care aduc și precipitații mari? Ok. Palestine is exceedingly poor, having neither coal, iron, nor other important mineral deposit. Indeed, the only considerable non-agricultural resources are the potassium and sodium salts, which are extracted from the Dead Sea. There are ample supplies of certain building materials in the form of stone and lime, from which cement is manufactured. Oil, on which some people have set hopes, has not been discovered in payable quantities, though tests are still proceeding in the south. For its present supplies of fuel, Palestine is entirely dependent on the oil which comes to the Haifa refineries via the pipeline from the oil fields of Iraq. Populația. There have been two censuses, adică, cum se zice, recensământ of population in Palestine. 1922 și 1931, în 1936 și 1941, and again in 1946. Government made all preparations for census, but political disturbances caused them to be postponed. There are, however, records of births and deaths, while population is kept small, Bedouin group lives in nomads, semi-desert areas. The most striking demographic features of Palestine are, first, the rate at which the total population has grown in the last 25 years. Second, the manner in which the proportions of the two major national groups, the Arabs and the Jews, have changed. And third, the relative importance of the immigration and rate of natural increase in their effect of the total population and on the proportion of the Jews to Arabs. These are essential dynamic elements of what is in detail a very complicated matter. In addition, it is important to consider briefly the present regional distribution of population. So, avem, în 1922, la primul consensus, aveam atâți musulmani și atâți evrei. Deci cu 400.000 mai mulți musulmani decât evrei aproape, atâți creștini, others, total. Din totalul ăsta, you can see. How much percent? Let's go to percentage calculate. What is Tanana is what percent of Tanana?
75%. Asta în 1922. 75%. Da, 74,9. 75% din populația Palestinei era musulman. 75%. După aceea au imigrat, evident. Ei au crescut într-un mod natural. Dar, de la 75% s-au făcut 51%. Asta pentru că și aici au venit. Și creștini au venit înapoi, dar aici s-ar putea să fie și arabi. Eu acum iau doar procentajele de musulmani aici, nu de arabi. În general, pentru că arabii pot să fie și creștini sau pot să se încadreze și la others. Acum, dacă îi punem și pe arabi la problematica asta, și luăm, să zicem că arabii, că toți creștinii sunt arabi în sensul ăsta, ar fi undeva la 60%. Dar 50% în aproape 10 ani. Deci au scăzut cu adică nu că au scăzut cu 25%, populația a crescut. Dar cumva ei n-au mai fost. Atât. Avem aici totuși un număr. Dar e interesant că în 10 ani, de la din 31 până în 41, și populația asta s-a dublat aproape. Și avem atunci așa, aici clar, aproape dublu. Și 60%, basically. Bă, mie ăsta mi l-au făcut bine, gen. Sau ce... Da, nu, e ok. Așa. Deci la fel, the rate in which the Jews were coming in, gen după cum vedeți de aici, like, diferența dintre ei fiind super majoritari, ei fiind foarte puțini și apoi crescând atât de rapid pe o perioadă de 15 ani, literalmente de la 100.000 au venit 500.000, aproape 500.000 au venit aici în decurs de 15 ani. Ei au crescut tot cu atât, deci cam 1.000.000 de oameni au venit în decurs de 15 ani aici, fie prin natural growth, fie prin alte metode de immigration. Since the main lines of conflict in Palestine between Jews and Arabs as conscious national groups, it is of some importance to distinguish the population according to this classification. On the basis of the population at the end of... Deci la sfârșitul 46 aveam atâția arabi. Pardon. Aveam atâția arabi și asta era populația totală. 65% overall majority, deci majoritate calificată, ca să zicem termeni juridici, the overall majority then was Arabs. Erau dubli față de numărul de Jews. It will have been noticed that not only has there been a remarkably rapid increase in the population of Palestine, but also the proportion of Jews in the total has greatly increased from 12.91% in 1922. 12.91% in 1922, yeah. Da, pentru că dacă le adun pe toate astea, probabil cam atât ați și dă. To 32.96%. 60, da. Conversely, of course, the Arab population has fallen since 1922. The Muslim proportion, of the population, almost entirely Arab, has fallen from 75% of the total to 60%. A bit more UN, but still. And the Christian proportion, very largely Arab,
from 11% to 8%. Thus, at the present time, 68, da, că, na, asta e. At the present time, about 1/3 of the total settled population is Jewish. O treime. În 1946. O treime din populație era evrească. Deci erau minoritari. În acest sens. The changes in population have been brought by about two forces: natural increase and immigration. Ce am zis și eu. The great increase in the Jewish population is due to main immigration from 1920 to 46. The total number of recorded Jewish immigrants to Palestine was about 376,000, or an average of 8,000 pe an. The flow has not been regular, however, the fairly high in între anii ăștia, falling in the next few years. There was a net immigration, așa, and rising even higher levels între 33 și 36, când bineînțeles era în Europa, da, as a result of the Nazi persecution in Europe. Between the census, între recensământul din 31 și 36, the proportion of Jews of the population rose from 80% to 30%. Deci 12% a crescut numai în 5 ani, din cauza, evident, nazismului din Europa. The population has increased almost entirely as a result of an excess of births over death, deci natural causes. Indeed, the natural rate of increase of Muslim Arabs in Palestine is the highest in recorded statistics. A phenomenon explained by very high fertility rates coupled with a marked decline in death. Okay, the natural rate of increase of Jews is also relatively high, but is conditioned by a favorable age distribution of the population to the high rate of immigration. The population of Palestine will continue to grow rapidly, owing to high fertility and falling mortality rates. The conditions making for a high fertility rate are not likely to change greatly in the immediate future. Apart from immigration, the Jewish population will increase more slowly, owing to a fertility rate which is already lower than that of Muslims and is considered likely to fall. The reduction in death rate of the Jewish population is also likely to be less than the reduction in the Arab states. The Jewish mortality rate is already low. In quantitative terms, calculating the basis of the most population, it's calculated that by 1960, if assuming that there were no immigration, the population of Palestine would be as follows. Deci ei estimau că în 60 ar fi așa, ei crescând cu 500.000. Ei crescând, deci deci ei estimau practic. De fapt, stai că trebuie să adăugăm și the Christians here, pentru că majority la other, I'm not gonna. Ideea e că nu sunt evrei. Și atunci ar trebui să-i pun și pe ei tot acolo. Deci 1.730.000. Și de ce estimau că din ăștia, deci estimau că să ajungă din nou undeva la 70% populație arabă, comparată cu Jews. The two economies has been changed. Although the total population of Palestine is less than 2 million, its economic life presents the complex phenomenon of two distinctive economies, one Jewish and one Arab, closely involved with one another and yet in essential features separate. Apart from certain parts of the country which predominantly Jews and others which are predominantly Arab in population, this economic separateness of the two communities does not correspond to any clear territorial divisions. It finds expression in certain facts, which may be briefly summarized as follows. Acum o să ne explice practic de ce există divizia asta în economie între cele două părți. Apart from a small number of exports, și în afară de câteva mici cazuri de apart from a small number of exports. Okay, no Jewish workers are employed in Arab undertakings. And apart from citrus groves,
however, some Arab work seasonal laborers. Very few Arabs are employed in Jewish enterprises. Ok. Deci, în afară de câțiva, un număr mic de experți, nici un evreu nu este angajat în întreprinderi arabe. Și în afară de... Ce sunt plantații de citru? Da. Și în afară de plantații citrice, unde niște arabi lucrează ca și muncitori sezonieri la fermele evreiești, foarte puțini arabi sunt angajați în firme evreiești. Într-adevăr, government service, the potash company and the oil refinery are almost the only places. Deci în guvern, la guvernare, potash company, Doamne iartă-ne. Extracția de minere din Marea Moartă. Ah, ok. Extragere din Marea Moartă și oil refinery are almost the only places where Arabs and Jews meet as co-workers in the same organization. There are considerable differences between the rates of wages in similar occupations, the side of investments and in productivity. Aici ne zice că sunt diferențe considerabile între rata salariilor pentru arabi și pentru evrei. And can be explained only by lack of direct competition between the two groups. Dar bineînțeles că explicațiile voastre sunt de natură capitalistă și nu de, mă rog. Așa, Arab agriculture is based to a considerable extent on cereal production. Exact. Aici ne zice că agricultura arabă este bazată considerabil pe producția de cereale și că tends to be subsistence farming, deci ferme de subsistență, da? Așa se numește, nu? Să nu... Agricultura de subsistență. Only about 20 to 25% of Arab agricultural production, excluding citrus, is marketed. Și doar vreo 20 la 25% din agricultura arabă, mai puțin citricele, este pusă pe piață. În timp ce agricultura evreiască este intensivă, făcută pe cash crop farming, adică eu ce înțeleg din asta este că se axează mai mult pe acele plante care, sau mă rog, ce fac ei acolo, pe plantațiile care fac bani. Agricultura cu culturi de numera, ok. About 75% of Jewish agricultural production is sold at the market, deci 25% comparat cu 75%. It is... Deci ei, la populație erau 75-25, la economie era invers, 75-25. Ceva de genul ăsta, văd eu. Așa, as a very generalized opinion. The occupational structure of the Jewish population is similar to that of some homogeneous industrialized communities, while the Arab correspondents were native of agricultural society. Deci, arabii au rămas la agricultură și evreii s-au dus pe industrializare. Pentru că au primit, de altfel, sprijin din partea britanicilor, ceea ce în cazul arabilor nu este același lucru. Și n-a fost același lucru. Palestine is still mainly an agricultural country, since about 65% of the population gain a living directly from agriculture. Nevertheless, the country is not self-sufficient in food and is especially deficient in cereal production, about 50% of its cereals being supplied by imports. Din importuri. Totuși, erau dependenți de import, chiar dacă 65% din populație își făcea veniturile din agricultură. Țara nu putea să se autosusțină cu mâncarea, așa că deficitul ăsta de cereale era compensat din importuri. Autoritățile evreiești claim, however, that government estimates are too conservative. Despite its small area, the country enjoys, owing to its topographical peculiarities, wide variance both of climates and solid, which tobacco,
General development. Still an occupational sense of predominantly in agriculture country industry has now emerged as largest contributor to the natural income. There have been two major periods of industrial development in Palestine in 1933-39 when the dominant influence was the influx of refugee immigrants from with the capital and technical managerial skill, and the 94 period when the production resulting from the closest outside supply. Foreign trade, imports, exports, excess of imports. No. Inflație, ok, aici wages. Increases in basic rates and allowances directly linked with the cost of living index. Okay. Thus, average industrial earnings between 1999 increased in the case of Arabs by 200% and in the case of was by 258%. Earnings in some agricultural occupations increased even more than average industrial earnings. And the construction trends, the increase in earnings of unskilled workers between 1939 and 1945 was 405% for Arabs and turned 29% for Jews. Palestine under the menu. Mai vreau să văd statistici. Nu mai sunt statistici deloc. E foarte interesant documentul și dacă vă uitați puteți vedea multe informații cu privire la ce s-a întâmplat atunci. Și eu zic că nu totul e roz, adică not like they say with totul așa pe față că 7 octombrie, că nu știu ce, no. Go read the history, go see what's happening. Ce s-a întâmplat atunci, cum s-a ajuns aici. Sunt documente foarte mari și care ajută enorm la a înțelege natura conflictului, care e una foarte complicată, dar care, nonetheless, trebuie tratată ca atare în timpuri moderne, ca atare, pentru că ai avut un stat care a atacat un alt stat în momentul de față și care a ras de pe fața pământului prin genocid o populație întreagă. Și asta trebuie pedepsită, cum a mai fost pedepsită și în alte cazuri, dar se pare că din anumite considerente de privilegiu, unii scapă de astfel de chestii, fiind our allies. Mergem în 48 în aprilie, unde este masacrul de Yasin. Zionist paramilitary groups kill hundreds of Palestinian Arabs in Deir Yassin, a village near Jerusalem. Stern Group enterprise undertaken with the knowledge of Irgun.
ăștia. Officially the national military organization in the land of Israel. It was an offshoot of the older and larger Jewish paramilitary organization Haganah. Undertaken with the knowledge of the Haganah, okay. 250 de arabi, men, women and children, which occurred during this attack, took place in circumstances of great savagery. Women and children were stripped, lined up, photographed, and then slaughtered by automatic firing, and survivors have told of even more incredible bestiality. What the fuck, okay. Those who were taken prisoners were treated with degrading brutality. Although the Haganah... Uite, lumea vorbește de Hamas și de organizații teroriste, dar nimeni nu vorbește de ăștia. Dacă tot ne ducem atât de adânc în istoria, să ne ducem și la Haganah. Nu. Haganah. Apărarea, adică a fost o organizație paramilitară evrească din Palestina care a funcționat vreo 28 de ani în timpul mandatului britanic, a reprezentat principalul fundament pe care s-a constituit armata israeliană. Păi și atunci, care-i treaba? Dacă după ei s-au format, nu? E bun. Nu zic. Evident, au trecut generații, au trecut câți... De fapt s-au făcut aproape, au trecut 100 de ani de când s-au făcut ei, de când s-au format deja, deci primele organizații au apărut odată cu al doilea val de imigrație, revoltele arabilor, conducătorii evreilor din Palestina au crezut că britanicii, care au legat națiunile de mandat administrativ în 20, nu aveau deloc dorința de a se confrunta cu bandele arabe care afectau frecvent pe evrei. Crezând că nu se pot baza pe administrația britanică pentru protecție. Evident că nu te puteai baza pe administrația britanică pentru protecție, pentru că administrația britanică nu venea acolo să protejeze arabii, ci venea acolo să îi folosească pe arabi și să le dea parte din tărâm la evrei, că it's their holy land. Conducătorii, Conducătorii evreilor au creat Haganah pentru a proteja fermele evreiești și kibuțim. Pe lângă paza comunităților de evrei. Nu, evreii credeau că nu se pot baza pe administrație britanică, ok. So it was their assumption that the British want to do shit. Mă rog. Pe lângă paza comunităților așa, Haganah a avut rolul de a avertiza pe locuitori cu privire la atacurile arabilor și de a respinge acest atac. Haganah nu a avut o autoritate centrală puternică și nici o coordonare prea bună. Unitățile ei nu aveau mobilitate și nici suficiente arme, fiind constituite în principal de fermieri evrei. Asta e. Unitățile ei nu aveau mobilitate și nici suficiente arme, fiind constituite în principal din fermieri evrei, care, cu rândul, păzeau fermele. Ok. După turbulările palestiniene din 29, rolul Haganah s-a schimbat. A devenit o organizație mare, care cuprindea aproape toți tinerii și adulții din așezările evreiești, ca și mii de alte persoane care locuiau în oraș. Haganah a cumpărat arme și a început să organizeze ateliere în care erau construite grenade de mână și echipament militar simplu. Deci, practic, would you look at that? This is a baby Hamas. Dar lumea nu zice că pe fondul ăsta s-au creat armata israeliană. Nici de cum. Sprijinul Poloniei. Random. Cartea albă din... Bine, nu e random, că e în ideea naziștilor, dar da. Is unable to do așa, the Haganah is unable to deny it that it gave covering fire to the terrorists responsible for this outrage. Action as a whole has been condemned by the Jewish press and denounced by the chief rabbinate. Owing to other preoccupations, the security forces were not
in a position to act before the 40th of April, for which an airstrike at Deir was arranged. It became apparent that the Haganah had taken over the village from the terrorists. What terrorists? By Jews on the Arab village of Deir Yassin. Deir Yassin. Păi ce teroriști? De ăștia, nu? Gen din... Mă, nu înțeleg eu. O întreprindere comună între... Da, Organizația Militară Națională și grupul Stern. Întreprinsă cu cunoștințele Haganah. Da. Deci Haganah știa că ăștia urmează să facă chestia asta, asta vreau să spun. Și că sau ăștia National Military Organization Stern Group au făcut chestia asta, those were taken place așa, although Haganah is unable to deny that it gave covering fire to terrorists, adică ăștia responsible for this outrage. The action as a whole has been condemned by the Jewish press. Owing to the pre-occupation security forces were not the security așa. We can apparent that the Haganah had taken over the village from the terrorists. Ok. Deci ăștia i-au lăsat pe ăștia să atace și după tot ei s-au dus și i-au luat la înapoi. Adică, oh my god, au trimis alt... what the fuck? Au trimis third party army peste village-ul ăla și după au zis că, stați că vă salvăm noi și au luat ei village-ul. Deci după ce au omorât 205 de oameni, au zis, ok, bun, acum e bun. And the operation was therefore suspended. The government of Palestine reported that it has not been yet possible to enter Deir Yassin, and that Jewish police officers sent to investigate was not allowed by the Haganah to proceed beyond Givat Shaul. Okay. A representative of International Red Cross who visited Deir Yassin in Russia is said to have stated that in one cave he saw heaped body some 100 cadavre îngrămădite, 150 de așa women and children whilst in a stronghold of over 50 body was found. What the fucking shit. Okay. Terminates the mandate over Palestine in May. Declares independence on the 15th of May. Israel declares independence on the 15th of May. Ok, deci nu mai erau sub mandat britanic. Ciao, Israel a zis. Hey, yo. First large-scale displacement of Palestinian refugees. 15 May becomes the official day to mark the Palestinian Nakba, the catastrophe. Au plecat britanicii, Israelii au zis, it's our time. The Arab-Israeli war broke out. The first war broke out. Și avem aici încă un document imens de however many long pages, if you wanna go ahead and read it. Așa. When 5 Arab nations, Egypt, Transjordan, Iraq, Syria and Lebanon. Ce mai vezi și pe acum? Leban, Syria, Irak, Iordania, Egiptul încă nu. Formally invaded firstly the areas in the southern and eastern Palestine, not apportioned to the Jewish state, Bedouin partition of Palestine, and later East Jerusalem.
Count Volk Bernadotte, appointed Shah by the University, is assassinated 4 months later by a Zionist military group. Security Council established a group of military observers to supervise. Okay, noiembrie, UN establishes UNRPR, special for the Palestinian Shah, to provide over relief to 500,000 Palestinian refugees. Decembrie, United General Assembly's resolution calling for refugees to be allowed to return Jerusalem to be under international regime. Admitting Israel as a UN member. UN established another resolution to replace. Okay, UNRWA. Israel sends an institute with Egypt, Jordan, Lebanon, and Syria. UN Conciliation Commission convenes Lausanne Conference to reconcile the parties. Israel moves its capital from Tel Aviv to the western part of Jerusalem in defiance of UN resolutions. Deci, din nou, încălcări ale rezoluțiilor ONU. Palestine Liberation Organization PLO is founded in Cairo, 14 ani mai târziu. Six-Day War. Israel occupies West Bank, including, deci, Israel a început din nou un război, occupied West Bank, including East Jerusalem, Gaza, Golan Heights, ce face și acum. And Sinai Peninsula, mă rog, asta momentan nu. The UN Security Council unanimously adopts Resolution 242, Lent for Peace. Establishment of UN Special Committee investigates practices affecting human rights. Deci s-a mai făcut un Special Committee și acum, aproape 40 de ani, în care efectiv au verificat dacă investigate Israeli practices after affecting the human rights of the Palestinian people and other Arabs. Deci, it happened before, lads. It happened before. Like, this exact shit happened before. Following the Middle East War of October, the UN Security Council was calling for ceasefire. Și cât a durat? Da, a durat 5 ani. Tare. The General Assembly of the Arab recognizes the PLO as the sole legitimate representative of the Palestinian people. The General Assembly reaffirms inalienable rights of Palestinian people to self-determination, independence, and sovereignty, and refugees return. Deci ce? Fix același lucru care le-au cerut arabii după ce evreii i-au dat afară din țară atunci și au masacrat în 48 și au cerut aceleași drepturi pe care le-au cerut evreii înainte. Și acum evreii plâng că de ce trebuie să vină ei înapoi. Păi... de-aia. Pentru că așa le zice Biblia. Bă, ipocrizia asta, man, mă rupe. 75, the Committee of the Exercise of the Inalienable Rights of Palestinian People, CRPP, is founded. CRPP submits its program to the Security Council to enable Palestinians to exercise their inalienable rights. Asta era în perioada în care femeia aia zicea că nu există palestinians. Pursuant to UNAGA, International Day of Solidarity between Palestinian people, celebrated on the 29th of November. Following the 2-week secret negotiations at Camp David, and the Egyptian president and the Israeli prime minister agree framework for peace in the Middle East. Curioasă chestia asta. After 4 wars during 30 years, despite intensive human efforts, the Middle East, which is cradle of civilization and birthplace of the 3 great religions, does not enjoy the blessing of peace. The people of Middle East yearn for peace so that the vast human and natural resources of the region can be turned to the pursuits of peace so that in this area can become a model of coexistence and cooperation. Framework, West Bank and Gaza, Israel, Jordan, and the representative of the Palestinian people should participate in negotiations. Okay. Egypt, Israel undertake not to resort to the threat of the use of force to settle disputes. Any disputes shall be settled by peaceful means in accordance with the provision of Article 32 of the UN Charter. Ok, deci practic decideau că the following matters are agreed between the parties. With the withdrawal of Israel from Sinai, the full decision sovereignty of the international recognized border between Egypt and Shah and Mediterranean Palestine, the use of airfields left by the Israeli near Rafah
For civilian purposes alone, including possible used only by all nations. The right of free passage by ships of Israel through the Gulf of Suez and Suez Canal on the basis of consent and permission apply all nations. Practic eu retras pe israelieni din tot. The UNGA reads around especially in the Palestinian rights and term for Palestinian rights. Israeli Neset. Basic law in the capital of Israel. Okay, the whole is the capital of Israel. What? UNESCO as the old city of Jerusalem to the UNESCO World Heritage Site. Israel invades Lebanon. Okay, with the intention of eliminating the PLO. The sole legitimate authority of the Palestinians a fost efectiv PLO, această liberating organization. Și Israel a zis, bă, ăștia sunt taliban, hai după ei. Man, poftim. PLO forces withdraw neighboring countries despite guarantees of safety for Palestine refugees left behind. There are massacres at Sabra and Shatila camps. First Intifada. Deci abia în 87, după acele Arab revolts din 29, care n-au revolte, dai seama cu ce. Beginning the camps on the Gaza Strip. In July, Jordan renounced its claims to the West Bank and recognizes PLO as the sole legitimate recipient of the Palestinian people. În noiembrie, in Algiers, the Palestinian National Council adopts the Declaration of Independence of the State of Palestine. Cum au scris ei versus cum au scris-o Israel atunci. Pe foaie așa, random, rapid. Mă rog, era 48, na, deci 40 de ani mai târziu au venit și ei. Săraci. In December 88, PLO chair Yasser Arafat addresses the UN in Geneva. Says Palestine National Council accepts UNSC resolutions. Middle East Peace Conference in Madrid brings together all parties of the Arab-Israeli conflict. Israel and the PLO signed the Declaration of the Principles of Interim Self-Governance Arrangements, also known as the Oslo Accords, acordul de Oslo, da? The Office of the UN Special Coordinator by territories UNESCO is established and is appointed. Okay. Israel and the PLO sign Palestinian-Israeli interim agreement on the West Bank and Gaza. Palestinian general elections are held. Israel and the PLO signed the Hebron Protocol. What does this mean? What the fuck is Hebron? Practic să se retragă din Hebron or something. PLO sign wherever memorandum which consists of the steps to facilitate implementation of previous agreements. You could see some peace going on in 2000. In July, US President Clinton convenes the Middle East Peace Summit at Camp David, which concludes without agreement. Au încercat. He failed.
Ariel Sharon's Al-Sharon visit September triggers the second Palestinian Intifada. 2001, outgoing President Clinton proposes the Clinton parameters. Oh, of course, l-a numit după el. S-a întors roata, evident. Fără permanent, shortly așa, outgoing US President shortly after Taba Summit is led to an Israeli and Palestinian Authority but fails to resolve the permanent status issues. The UN Security Council passes affirming vision of a two-state solution. The quartet consists of the UN, the EU, the US, and Russia is established with a mandate to help mediate the Israeli-Palestinian conflict and support Palestinian economic development and institution building. During a summit in Beirut, the League of Arab States adopts Arab Peace Initiative. Roadmap for Peace. Ending terror and violence, normalizing Palestinian life and building Palestinian institutions. Man, ăștia erau puse aici dinainte, deci ce sfinte sisoie mai visează ăștia. International Court of Justice issues advisory opinion on the legality of construction of a wall. Da, aici când a venit să construiască zidul. In ianuarie, Hamas wins Palestinian legislative elections, forms Palestinian Authority government, the quartet of responsible for the quartet principles. In July, Israel goes to war with Hezbollah in Lebanon. Israel imposes a blockade on the Gaza Strip after an armed takeover of Gaza by Hamas. Asta e, aici e dovada că Hamasul a luat Gaza pe sus, gen... Na, nu că ori vrut oamenii de acolo. That's the thing. Judging that is, to me, crazy. Dacă te duci și spui că Hamas reprezintă toți oamenii de acolo, e crazy. Hamasul ăsta. In November, Annapolis conference with Shines with parties issuing a joint statement committing to immediately implement their respective obligations under the roadmap and working towards peace treaty by the end of 2008. Ceasefire agreement meeting, so this happened before. Israel broadens its sanctions and completely seals off the Gaza Strip. Later that year, Israel launches Operation Cast Lead, așa, a massive 22-day military assault on the Gaza Strip. De ce am mai făcut asta și acum? Like, 16 ani. Right, it's classic. Calling for ceasefire in Gaza, HRC creates UN fact-finding mission on the Gaza conflict, investigating violation of international humanitarian and human rights law. In November, Israel launches the Pillar of Defense and an 8-day military operation against the Gaza Strip. Later that month, the General Assembly adopts the solution granting Palestine the status of non-member observer of the state of the UN. Direct negotiations between Israel and Palestine are held following the initiative of the U.S. Secretary of State John Kerry to restart the peace process. Ay. Israel launches a large-scale military operation codenamed Protective Edge on the Gaza Strip again. Gaza, deci din nou. UN Security Council adopts, stating that Israel's settlement activity constitutes a flagrant violation of international law and legality. Asta acum 8 ani. US President Donald Trump announces that the United States would recognize Jerusalem as the capital of Israel. What the fuck? The United States moves its embassy in Israel from Tel Aviv to Jerusalem. US President Trump helps mediate Abraham Accords to normalize relations with some Arab states and proposes a peace plan. The General Assembly adopts resolution requesting the committee to commemorate 75th anniversary of the Nakba for the first time in history of the UN. Israel launches Gaza war following Hamas attack. South Africa instigates genocide case against Israel at ICG, and this was updated, declares that Israeli occupation unlawful. UNJ demands an end of occupation in 12 months. Da.
Și acum hai să ne uităm la videoclipurile, la 1 sau 2 videoclipuri de ale lui Overzealots. Scuze. Got a real quick and short video today, hopefully. Now, I don't know all too much about this guy, but I do know that his name is Asmongold and he live streams for a living. I have nothing against live streamers, and I understand that having a camera on you for large periods of time every day might increase the chances of you saying something unfavorable or a little yikesy. But Asmon, or Mr. Gold, transcended the realm of yikesy when he said this about Palestinians. I'm not going to cry a river when people who have genocide that's baked into their laws are getting genocided. I don't give a fuck. They're terrible people. These people are not your allies. They are not the same as us. They come from an inferior culture that is horrible. It kills people for their identity, and it is directly antithetical to everything Western values stand for, and it is an inferior culture in all ways. This is obviously a terrible thing to say about any group of people, let alone one that's been subjected to death, destruction, and misery for the past 12 months and 75 years. Longer, actually. But this sentiment, this idea of inferior cultures or evil barbaric ones. I think you saying that like Palestinians are immoral or evil or have an evil, antiquated culture or are barbaric is not only ahistorical. What's up? I do think that Is unfortunately something people continue to fall for. This should be fairly obvious, but culture is shaped by the environment. If a culture exhibits backwards beliefs, it's not because the people within that culture are in any way lesser or different than you and me. they're not the same as us. To judge a group of people off of what you perceive to be intrinsic inferiority because their culture may be regressive, as Asmongold puts it, completely sidesteps the true culprit when it comes to regressive or even progressive beliefs held by a group of people. Their material reality. So this is Înainte de asta, în caz că nu știți pe Asmongold, nu este nu știu ce random streamer, notat aici. Asmongold are 3, de abonați pe YouTube, are 5,4 milioane de urmăritori pe Twitch combinați, că are 2 canale, are 433.000 de membri pe Reddit, pe un channel de Reddit, are 121.000 de urmăritori pe Instagram și 81.000 de urmăritori pe TikTok, cu aproximativ 1,2 milioane de like-uri. Așa, ca un fact. my hopefully quick rebuttal to the idea of inferior peoples or cultures. Were European colonizers inherently superior or inherently evil? What's an overzealot's video without a random historical tangent? Depending on who you ask, the European colonizers who left their region to expand their empires and loot the rest of the world did so because they were either inherently superior or inherently evil people. Now, I'm not going to defend the actions, the atrocities and genocides committed by European colonizers, but I am going to push back on the idea of inherently evil or superior peoples. Both of these descriptions fall victim to the same line of thinking that we just saw from Asmongold. They're both flawed, and they fail to understand the material conditions of the world at that time. So why did Europeans colonize the world and not Aboriginal peoples of North America or Australia? And the super dumbed down explanation for this is that the material realities of Eurasia set the stage for this little thing called the agricultural revolution first. Prior to our ability to plant and harvest crops, we were reliant on hunting and gathering. But when hunting for game or picking berries became insufficient as a means of nutrition, as it did in parts of Eurasia when we were running out of game to hunt and reproducing rapidly, we had to either learn to farm or die. It helped the people of Europe that their geographical reality spanned east to west as opposed to north to south. This meant temperate changes were minimal enough to sufficiently plant similar crops throughout the region. In places where the agricultural revolution could be avoided, it was. Like all other technological revolutions, this one marked the birth of many more advancements that we still have today, like money, debt, states, and armies. Grain harvested would be deposited into communal granaries. If you deposited 15 pounds, you got some sort of token with 15 pounds engraved into it. This served to solidify the concept of money, debt, and other advancements on the economic front. In order to protect and instill faith in the ability of the granaries to withdraw your grain whenever you requested, the state was created as that authority. To protect the state came armies, and with armies came expansionist colonial tendencies. The material conditions that were out of the people of Eurasia's control are what forced their hands into triggering the array of events that led to their ability to colonize first. So no, it's not because white man is better and smarter.
It was because of the material conditions and the geographical realities of their existence. If you're confused as to why I went on this tangent during a video that's supposed to be about Palestinians, it's because this line of logic is constantly applied to them. The idea that their culture is regressive or bad or barbaric, as Asmongold claims, completely sidesteps any material analysis of their situation. In 2006, Ralph Peters, a retired U.S. Army officer, wrote in USA Today, quote, "We did give the Iraqis a unique chance to build a rule of law democracy, but they preferred to indulge in old hatreds, confessional violence, ethnic bigotry, and a culture of corruption. It appears that the cynics were right. Arab societies can't support democracy as we know it, and people get the government they deserve. The violence staining Baghdad streets with gore isn't only a symptom of the Iraqi government's incompetence, but of the comprehensive inability of the Arab world to progress in any sphere of organized human endeavor." Does that sound familiar? They are not the same as us. Both Peters and Asmongold are engaging in this faulty reasoning that X group of people are the way they are, not due to their material realities, but because they're in some way innately different from you and me. In the case of Ralph Peters, he fails to mention that before, and even up until a year after the US invasion of Iraq, a majority of Iraqis wanted a secular government. Only 21% wanted Islamist rule. However, after only 6 more months of brutal US occupation, a new poll found that 70% of Iraqis now wanted Islamist rule. Could such a drastic change in opinion or cultural values over such a short period of time be attributed to a hidden sleeper gene that activates in the brains of Arab people, compelling them to suddenly embrace religious fundamentalism? No, obviously not. The people of Iraq were reacting to the conditions imposed upon them. The invasion, occupation, and brutal oppression of their country and people by the Americans. As is noted in Naomi Klein's incredible book, The Shock Doctrine, in 1985, before Iraq was crushed by the sanctions imposed upon them, 89% of Iraqis were literate, while 46% of the population of New Mexico was illiterate. Is that because Iraqi culture was inherently superior to that of Americans in New Mexico? Do we see where this is going? After the occupation of Iraq in the 2000s, Iraqis turned to increasingly extremist groups who fought on their behalf against a common enemy: the US military. This is a tale as old as time. If people are too busy united against their oppressors, the progressive ambitions of that society fall to the wayside. We've seen similar extremist groups rise to power in the wake of Western intervention in Cambodia. After the US bombed Cambodia in an attempt to disrupt the Viet Cong, the newfound destabilization of Cambodia fueled the rise of the brutal Khmer Rouge regime. It's believed that the US dropped 2.7 million tons of explosives on that country. The people of Cambodia, the people of Iraq, the colonizers of Europe, the colonized of Australia, and the Palestinians are not born more or less evil or more or less intelligent than you and me. They're just people reacting to stimuli in their environments. Common arguments against Palestinians range from they're homophobic to they're religious fundamentalists and they're misogynistic. These accusations completely miss the point. All of these traits, bigotry, homophobia, misogyny, are terrible and repressive, but they're not unique to Palestinians. Certain factions of American conservatism embrace every one of those vices. So if you're asking whether or not cultures can be inferior, you're already asking the wrong question. You should be asking, what about these people's environments are bringing out repressive behaviors? Yes, religious extremism is a factor at play, but as we've already gone over, it's often exacerbated by external conditions. Like the Iraqis in the wake of US occupation, the Palestinians have been subjected to illegal occupation, segregation, collective punishment, whether that be through mass bombing in Gaza or punitive power outages in the West Bank. Check out this video for more on that, and more. In the face of the very real threat the Israeli government poses to Palestinians, extremist groups like Hamas have risen up and promised their people they would fight for them, similar to how we saw a desire for Islamist rule skyrocket during the occupation of Iraq. In a world that has seemingly turned its back on the Palestinian people, can you really morally impugn some of them for supporting the only groups willing to fight on their behalf? Don't get me wrong, it's unfortunate that Hamas is a disgusting fundamentalist group, but they are the ones telling Palestinians that they have their backs in this fight against a much larger threat to their existence. Everything I've said up until this point doesn't even take into consideration that, like any other group of people, there are progressives among them. Palestinians are not some monolithic group that all think the same. Hamas hasn't even
even held an election since 2006, so we don't even know how much support they really have. The median age of Gazans is 18, so nearly half of the population that is currently being bombed over Hamas's actions didn't even vote for them. The Times of Israel reported that support for Hamas is not a majority position, although since October 7th and the subsequent bombardment of Gaza, support for Hamas has grown slightly. Is it really hard to understand why religious fundamentalism might thrive in a situation like this? You're surrounded by death and destruction, your family and friends killed. Religion, regardless of the conservative beliefs that come with it, offers some consolation. To speak directly to Asmongold's argument that Palestinian culture is inferior because it oppresses gay folk, it's imperative to understand that, in the face of an existential threat, room for progressivism is tight. I agree that religious fundamentalism of all stripes is insane, but time and time again, the Western world imposes material realities upon people that exacerbate the rise of fundamentalism. The progressive movements among Palestinians or any other oppressed group have a better chance of flourishing if that group doesn't have to constantly worry about a bomb ripping them to shreds, being burnt alive in a tent while attached to an IV, or a sniper shooting a hole through their toddlers' heads. So my point here is, Asmongold, if you want to see a progressive movement thrive within a culture, you need to allow and advocate for material conditions conducive to its sustainability. I would love to see queer liberation and feminism thrive in these environments, but we need to understand why and how extremism takes root. Israel, on the other hand, is hailed as this great democracy in the Middle East and a beacon of liberalism or whatever the fuck. Yet they still don't recognize gay marriage or even interfaith marriage. Some factions of modern American conservatism are highly regressive as well, but I would never make the argument that any group I just mentioned deserves death. That's insane. Democracy, I know you... Well, it is insane. And on this note, având în vedere că videoclipul ăsta pentru mine cel puțin a fost foarte enlightening, nu știu cât o să fie link-ul pus aici, dar I'll have it there. My fucking god. Da. Și acum să ne uităm și la asta. And then we take a break și poate revin cu stream undeva mai încolo puțin. După. You've heard this term used time and time again by countries and leaders who tend not to live up to the concept. The origin of the term comes from the Greek word demos, meaning the people, and kratia, meaning power to rule. The Oxford Dictionary will tell you that democracy is a system of government by the whole population or all the eligible members of a state. Lincoln will tell you democracy is government of the people, by the people, and for the people. What differentiates a democracy from a mob-ruled hellhole or an ochlocracy is that a democratic society will implement mechanisms meant to ensure that the rule of law protects minorities. Now, Hold up. I'm a fan of democracy. Huge democracy enjoyer. So when I see self-proclaimed democratic countries not only fail to live up to their purported ideals, but actively spit in the face of them, I don't like it very much. Makes me a little bit mad. Was the United States truly living up to the concept of democracy during the Jim Crow era, when explicitly racist laws governed the land, or after the Jim Crow era, where implicitly racist laws took their place? Can such a system be considered democratic? Was Canada upholding democratic values when it allowed for the torture, rape, and brutalization of Indigenous children in residential schools? How could a system that prides itself on representing the interests of the common man exclude an entire people time and time again? Could it be that the term democracy is more often used as an empty platitude or a buzzword than it is an actual promise of just governance? As Israel continues its invasion of Lebanon, displacing over 1 million people and justifying its actions by claiming Hezbollah forced their hand, the reality tells a different story. Since tensions reignited on October 7th, 2023, Israeli attacks have far outnumbered those by Hezbollah. Meanwhile, the bombardment of Gaza has now claimed over 41,000 lives. Get ready for Western countries to remind you, once again, of how important the only democracy in the Middle East is to us all. How many times have you heard some American jackass frame the conflict in the Middle East as though Israel is a haven for democratic principles and equality, but it just so happens to be surrounded by a sea of savagery? This isn't true. There is a beacon of democracy in the Middle East,
It's just not Israel, but we'll get to that in a bit. Given that most of the countries stressing the beauty of Israel's democracy have themselves frequently undermined the concept they claim to hold dear, why would we take them at their word when it comes to Israel? Supporters of Israel's purported democracy generally fall into one of two camps. Those who claim it's a full-blown democracy that provides equal rights to all of its citizens, and those who acknowledge its flaws but blame them on the aftermath of the 1967 war. To address the first claim, it's crucial to recognize that Israel is deeply involved in the occupation of millions of people, whether that be through direct occupation or by acting as an occupying authority, as has been the case with Gaza since 2005. Despite claims of disengagement, Israel maintains significant control over Gaza, including regulating what enters the region, from essential goods like water to items as trivial as cookies. This level of control challenges the narrative of equal rights and democratic freedoms. Oh, would you look at that? They're letting cookies in now. How kind. In the West Bank, around 700,000 Israelis live in settlements that are illegal under international law. They violate Article 49 of the Fourth Geneva Convention, which prohibits an occupying power from transferring its population into the territory it occupies. This blatant disregard for the rights of occupied Palestinian people who have no say or vote in Israeli affairs highlights yet another erosion of democratic principles. All we've seen thus far is democracy for anyone who isn't an occupied Palestinian, which is no democracy at all. How could one claim to value democracy while excluding marginalized people whose land was taken from participating in democratic processes or having their desires represented through electoral means? How could a Palestinian living in the occupied West Bank electorally challenge their occupiers if they can't even cast a vote against them? All the while, the occupying force is free to expand and build illegal settlements in what little land the Palestinians have. To build off this, Adalah.org, the legal center for Arab minority rights in Israel, clocked 65 discriminatory laws in motion. They also took the liberty to, on Human Rights Day in 2015, compile 10 unjust and discriminatory Israeli Supreme Court rulings made in that year alone. Such rulings like the Supreme Court's upholding of the absentee property law, which allows Israel to confiscate Palestinian properties in occupied East Jerusalem if the owners reside in the West Bank. After annexing East Jerusalem in 1967, Israel has pursued policies to separate it from the West Bank and facilitate illegal settlement expansion on the occupied land. The law supports this strategy by transferring Palestinian-owned properties to the state. The Israeli Supreme Court also dismissed a petition advocating for the rights of security prisoners, most of whom are Palestinian, to access higher education, citing no distinction between security and criminal prisoners. Now, you don't need me to tell you that denying education perpetuates a system where discrimination against an undereducated segment of the population can thrive. However, even when education is accessible, Israel's control over Palestinians extends beyond legal manipulation. It often enforces its rule through blatant force and disregard for international law. A UN special committee was tasked with investigating Israeli practices in Palestinian and other occupied Arab territories, and they found, quote, a stark increase in sexual harassment, sexual abuse, the threat of rape, and rape itself, including with foreign objects against men, women, and even children, and intimidation through the use of dogs by Israeli security forces. The steep rise in cases of abuse filed against Israeli security officers indicates that a systematic scheme of inhumane treatment is being executed as state policy to deprive Palestinians of their liberty. In addition to these injustices, the occupied territories feature a segregated road system where Palestinian vehicles are prohibited from accessing Israeli roads. Even on Palestinian roads, cars with Palestinian plates face constant stops, restrictions, and checkpoints. Cars with Israeli plates do not experience any of this. Now, call me a libcuck if you want, but I am of the belief that segregation and democracy might be incompatible. For those who argue that Israel upheld democratic principles more effectively before the 1967 war and only after the war did democracy take a backseat to security, I hope to challenge that belief and point out how inaccurate it is. Even before the 67 war, Israel's treatment of the indigenous population included land confiscations, martial law, and restrictions on movement. The 67 war and subsequent occupation merely intensified these practices. It did not mark their beginning. To quote Israeli historian Alain Papé, the litmus test of any democracy is the level of tolerance it is willing to extend towards the minorities living in it. By this standard, he argues, Israel has failed miserably even before the 1967 war. Prior to June 1967, Israel not only engaged in colonial conflicts with its neighbors, but it also enforced a shoot-to-kill policy against Palestinian refugees attempting to reclaim their land, crops, or belongings. After securing new territorial gains, Israel passed laws that ensured the
supremacy of the Jewish majority, while granting the right of return to Jewish people born anywhere in the world. This policy starkly contrasts with the denial of the Palestinian right of return, which is recognized in UN General Assembly Resolution 194. The resolution clearly states that refugees wishing to return to their homes and live at peace with their neighbors should be permitted to do so at the earliest practicable date. It also calls for compensation for those choosing not to return or for any damage to their property. Additionally, over 90% of the land in Israel is owned by the state or by quasi-governmental organizations like the Jewish National Fund, which is tasked by the Israeli government with developing and leasing land, but exclusively to Jewish people. This effectively makes the state complicit in a discriminatory campaign that prevents Palestinian Arabs from owning land. A two-tiered system where one group enjoys the benefits of a dignified existence while the other is subjected to torment and brutality does not resemble democracy. It resembles apartheid. Yep. Acum despre democrația adevărată din regiune. Despite everything we've just learned about Israel, the West often portrays it as a beacon of shared democratic values to justify their close alliance. This narrative serves to maintain Western influence and hegemony in the Middle East, a region historically resistant to Western intervention. Israel's presence is strategic. In the words of a great and wise philosopher by the name of Joseph Robinette Biden, chocolate chip. Oh, not that. Sorry. I was looking for a different quote. Oh, here it is. If there were not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. If the West genuinely prioritized democracy as they claim they do when it comes time for justifying wars or regime changes in the name of freedom and prosperity, they would instead champion and learn from the democratic model of Rojava. Rojava is an autonomous region in northeastern Syria inspired by the ideas of democratic confederalism and the philosophies of Abdullah Öcalan. Central to Rojava's democratic system is the principle of bottom-up governance. Authority is decentralized, allowing decisions to be made locally by neighborhood and village councils. These councils consist of diverse groups that represent different ethnicities, religions, and affiliations, and ensure that minority voices are acknowledged and respected. Rojava even goes as far as ensuring that leadership roles are filled by both a man and a woman to ensure that the interests of all are more effectively represented. Despite being situated in a conflict zone, Rojava's adherence to direct democracy, ecological regeneration, and democratic confederalism have stood the test of time. For over a decade, Rojava has been a symbol of democracy in the region. Here in the West, we hardly, if ever, even hear about Rojava, let alone praise and learn from their accomplishments. And that's because democracy isn't actually what our Western governments care for. Hegemony is. With the death toll in Gaza surpassing 41,000 people, over 16,000 of whom are children, instead of trying to mitigate civilian casualties, Israel has moved on to using 2,000-pound bombs, which have a destruction radius of 115 feet. In addition to the horrors in Gaza, Israel has now decided to direct its wrath towards Lebanon. The reason they've given is that Hezbollah has been firing rockets at them, even though the majority of Israeli attacks on Lebanon far outnumber Hezbollah's attacks on Israel. About 82% of attacks between Israel and Lebanon since October 7th, 2023 have been carried out by Israel. This doesn't even take into consideration that Hezbollah's initial rocket fire was an attempt to stop the slaughter in the Gaza Strip, while the entire Western world acted as though Israel's disproportionate response was merely an act of self-defense. It's become clear that our leaders are spineless cowards who don't take the Palestinian or Lebanese plight seriously. I mean, even Reagan and H.W. Bush knew when to tell Israel to stop. Are you telling me these absolute are to the left of our current Democrat and purportedly liberal parties on this issue? With that being said, organizations like the World Food Program are doing what they can to ensure aid to these decimated areas. In Lebanon, prior to Israeli bombardment, 23% of the population was already facing acute hunger. In Gaza, the situation is even worse. If you can, please consider donating. I'll leave the links in the description. If you know and prefer to use any other donation mechanism instead of the ones I've linked, feel free to do that. Thanks. Ok. Despre mișcarea asta cu alt-right and everything like that, cred că o să mergem pe... Stream-ul ăsta a marcat o... Nu știu... Hey! One moment. Da? Da. Așa, whatever.
Da, streamul ăsta a marcat efectiv, a marcat un an de când am început eu efectiv să fac chestia asta cu streamurile în general și cu whatever else there is content. Și na, tot ce pot să spun că îmi place. Adică e ceva ce mă face să mă simt auzit. Mi se oferă o voce pe o platformă, ceea ce apreciez la Twitch, la YouTube, la toate platformele astea. Exceptând, evident, părțile alea mai, știți, mai... când te cenzurează. Da, și aș vrea să continui să fac chestia asta și în 2025. Asta a fost, cred că, s-ar putea să fie ultimul stream pe 2024. Ar trebui să mai fac un podcast. Ori treaba asta cu copyright să fie transformată din un stream într-un podcast. Ceea ce, sincer, cred că ar merge. Ori mi-a pus ceva pe ecran. Ori tot un stream. Acum, azi s-ar putea să mai revenim să mai revin la un stream mai încolo și să ne jucăm ceva sau să vedem whatever else. Dacă nu revin, just don't expect anything. It's fine. I will be back in probably January sau undeva prin la finalul decembrie. I will see. I will take a week off from doing stuff like that. Cel puțin that's the plan. Go home for holidays, will take a break și I will be back whenever I can. Mulțumesc din nou, Adelina, pentru follow și whoever was here, chestia asta va merge pe YouTube, va rămâne pe YouTube and it will be alright. So thank you again și I shall see you soon la următorul stream. A fost fain să mă întâlnesc pe Twitch, da?